în top? Niciodată. Păi și atunci de unde a venit neînțelegerile acum, discuții și neînțelegeri? Băi, hai mă să vă spun eu iară, că știți că eu sunt pulă. Păi zi tu, frate, că eu vreau să vorbesc, dar nu vreau să fac discuții să mă înjure lumea, calule. Adevărul adevărat vi-l poate spune un singur om, care ăla este cel mai imparțial om dintre toți. Play One. Ăla vă poate spune adevărul, cuvânt cu cuvânt, tot proiectul, cum trebuia să, cine l-a pus la... N-ați înțeles. Nicolae Guța a bubuit pe platforma TikTok cu Păi tocmai asta. Nu termin informația. Mă, Mariane, să vorbească, mă. Nicolae Guța a bubuit pe platformă, iar lăutarii, maneliștii, și-au dorit și ei apariții la Lucian și i s-a impus, pentru că Miraj n-are același impact ca Lucian Guță, și s-a impus. Într-un cuvânt, Guță a deschis poarta pentru toată lumea. Bravo! Și i s-a impus. Lucian nu are voie. Ăla nu i s-a impus, nu e adevărat. Nu s-a deschis, s-a moderat el emisiunea lui, nu s-a băgat nimeni închis peste emisiunea lui, calule, ca să se înțeleagă aici. Înțelegi ce am făcut? Că emisiunea lui Lucian nu s-a băgat nimeni. Lucian nu i-a mai convenit, pentru că canalul Ama Studio TV a fost conceput de azi și numește Ama Studio TV, ca o televiziune online. Înțelegi? Și nu e normal numai să fie o singură persoană care acolo e vorba de o televiziune. Canalul Ama Studio TV este denumit de mine pentru că el s-a numit Ama Studio. Era vorba despre proiect pentru promovarea melodiilor de la Ama. Eu, dincolo de treaba asta, am adus soliști eu pe barba mea, fără să mă ajute nimeni de la Ama. Eu i-am adus... Da, și cum a fost conceput de la început? Că ți-am zis că o să meargă, o să ruleze tot timpul canalul ăsta, o să fie tot timpul în online. Ai înțeles? Astea le vorbeam eu cu Play One înainte. Tu faci niște confuzii. Tu ai spus că tu le-ai adus pe testul la Ama? Luciane, tu pe contul tău îi aduci pe toți soliștii ca să cânte pe contul tău de Lucian, nu pe Ama, pe contul tău îi aduci? Da, normal. Îți cântă pe contul tău personal? Păi normal, auzi, să vă spun întreb o întrebare. Guță s-a dus la Ama să cânte la Ama sau s-a dus la Lucian? La mine a venit, frate, vă poate Păi, Da, într-adevăr s-a dus la Lucian, dar prin Ama, da? Ok. Este altă diferență. Toți soliștii, Florin Salam, dau un exemplu, Florin Salam, toți care sunt top în România în ziua de azi. Mariane, poate să facă singur pe Mariane, nu le-a contactat Ama firma, nu le-a contactat Ama firma, le-a contactat Lucian. Lucian le-a contactat. Lucian era moderator într-o emisiune de la Ama. Băi, stați mă puțin, că nu e chiar așa. Este Nicu aici care vă poate confirma. Eu personal cu Guța am vorbit, eu cu tot, până a venit... Da, și cine vrei să bagi cineva peste emisiunea ta, Lucian? Dacă tu ai emisiune și o moderezi, tu sun eu să spun, băi, fă așa, nu-i normal tu să-ți alegi tu ce ai făcut acolo. Păi și ce ți s-a impus, mă, frate? Și ce grilă ți s-a impus? Păi nu e mai convenit că canalul ăsta trebuie să funcționeze normal ca o televiziune online, ai zis să rămână cu emisiunea lui, să intre și alte persoane cu alte emisiuni și asta nu i-a convenit Lucian. Da. Nu e adevărat. Cine e patronul? Cine conduce contul ăsta, Marțiene? Tu sau Marius? Firma Ama. Nu, eu nu, firma Ama. Tu faci parte din firma Ama? Da. Da? De cât? Da. Atunci, da, frate, am o problemă cu Ama. Dacă... Nu, mă, fraților, adevărul adevărat este că mie nu mi-a convenit că după 2 ani de zile de muncă singurel acolo de nebun, stăteam ore în șir și a intrat și Răzvan și vă poate confirma, ore, zile, după care la un moment dat au început să vină tot felul din asta. Vezi că o să intre cu tare, a intrat pe live Marțiaru și mi-a zis, vezi că o să intre un coleg de-al nostru, o să intre dimineața. Păi stai, mă, păi tu nu mă întrebi și pe mine? Adică eu muncesc de 2 ani singur aici și dintr-o dată spui că îl bagi pe ăla așa? Dar ăla are vreo experiență, dar ăla are ceva. Hai să vedem. A mai intrat vreodată pe TikTok? N-a mai intrat. În fine, astea au fost discuții. Nu legate de bani, nu ceartă, nu scandal, nu bătăi nimic. În momentul în care eu mi-am dat seama că Marțianu este cel care conduce Ama și nu contul de TikTok, cel care l-a cumpărat a fost Marțianu și l-a dat lui Marius, atunci în momentul ăla eu m-am retras. Stați-mă puțin, da. Dacă de 2 ani sunt singur și nu s-a întâmplat nimic, adică 2 ani am muncit de unul singur de nebun, dacă nu se mai poate așa și veniți voi cu alte idei și cu alte proiecte,
Eu mă retrag, v-am salutat, sănătate la mulți ani. Normal, când au muncit 2 ani de zile, i-au trimis studio AMA, i-au trimis la Lucian ajutoare să-l ajute să se ridice, nu s-o ridica singur. Păi, toată lumea vine la masă întinsă? Deci vrei să recunoști sau nu vrei să recunoști, canalul ăsta de când a fost conceput de către mine, proiectul ăsta a fost conceput să Tu nu ai emită conceput niciun non-stop. proiect. Tu Păi nu... bine, dar bagă-l pe Tistu aici să vezi că Tistu înainte ta știe toate lucrurile. Bagă-l pe Tistu și atunci lămurim că tot. le-ai vorbit cu Tistu, nu cu mine. Nu, Eu frate, tot ce am nu, vorbit... păi le-am vorbit și cu tine. Pentru că tu ai fost persoana care m-ai sunat când era la Taraf și alea, domne, nu mă bagi pe el, ai băgat pe Tistu, bagă-mă pe mine că-s la Taraf și că... Pe Tistu eu l-am adus pe AMA. uite Exact, cum bravo, are. Lucică, așa e. Așa e. Tistu eu l-am adus la Da. AMA. Păi Da. cum le-ai adus tu? Bă, frate, ascultă-mă o secundă. Tistu știi care are problemele care le are, da? Eu Da. pe Tistu l-ajutam, că nu vreau să vorbesc aici, dar mă fac să vorbesc. Eu pe Tistu l-ajutam financiar, ai înțeles? Eu ca să scap pe Tistu să-mi iau de pe cap, ai înțeles? L-am băgat în proiectul ăsta. Băi, Tistule, ia și te întreții de aici, că o să faci bani și faci lucrurile astea. Hai să-ți Da? arăt că n-ai dreptate. Acum, Mărțile, dar Tistu era toată ziua lângă Lucian, mă. acum cât timp se întâmplă treaba asta? Când a început să emită Acum 2 contul ani, ăsta, da? Ama Studio TV. Când a început pandemia? Acum 3 ani. 4 ani. 3 ani. Acum 4 ani. Da. Eu l-am avut pe Tistu lângă mine și Da. am făcut fix același lucru care îl fac acum, l-am făcut pe Taraf TV. Acum Exact. 4 ani, nu acum 2 ani. Da, De 4 ani Tistu a stat lângă mine. exact. Păi ok. Păi da, dar eu l-am adus, uite, am mesaj, ți-l arăt acum, eu Adevărat, nu știu Căluțu. să dau de asta aici. Adevărat, Păi mersi. dacă eu l-am băgat în proiectul ăsta, cum poți să spui că l-ai adus tu? Pe cum, bă, ele erau tovarăși, mă, Tistu Uite, era mă, zi de ți arăt, zi cu Lucian. scrieți-mi unul pe WhatsApp, cine poate Bă, să... dar I-am stați, dat eu sunați-mă, share-uri, bă, dar nu ia intră, stai să nu văd dacă intră. mai am numărul de telefon. Dar Nu sună, frate, intru pe prima telefon, dată în viața lui la televiziune, întrebați-l, eu Eu l-am nu vorbim de televiziune, vorbesc de TikTok aici. și pe TikTok tot eu l-am băgat. Ok. Uite, vă arăt, uite, Your T-Mobile prepaid balance is Stai că trebuie să intru de pe telefonul ăsta, la că da, ăsta e, poate pot să sun așa. Mânca mi-ai pula Machiavelli să mi-o mănânci din cotor să te faci aviator. Mânca mi-ai pula Machiavelli a doua oară. Futu-te în gură. Pe mine nu mă bagi în live-urile tale când îți cer gazdă. Ți-era frică că îl înjur pe Ferraru. Vreau să-l înjur pe Bamba, bulangiule. Nu, bă, dar cum ar fi să vin la tine aici să înjur pe unul din ăștia? Păi și ce dacă la mine televiziune e liberă? E la liber. Măi, Păi da. la joapă am, ai spus că e urină, pișat, ce ai zis? Bă, vere, vrei să zic ceva? Singurul om care a ridicat AMA și a reinventat-o la nivel de online a fost Lucian, că nu mai știa lumea de ei din 2000. Bravo, tati, bravo, corect. Omoară familia mea, dar nu că sunt un fel de... Asta e realitatea, nu mai știa nimeni de ei din anii 2000. Faptul că Lucian e singurul care i-a ridicat și i-a reinventat înapoi. dar vă repet, Băi, e o realitate, nu e o... nu a fost discuție de bani sau de ceva ca să iau eu mai mult sau să dăm nu, cum ar veni că era nu... tu practic era imaginea AMA pe online, care nu mai era nimeni, că pune fata Morgana 3 poze să strângă ea like-uri, aia n-are nicio legătură. Și eu nu știu de ce ați spart-o, dar na, voi știți. Păi eu am spus motive personale, cu tare n-am vrut să spun. Dar, de fapt, mie mi s-au impus niște emisiuni. Și eu după 2 ani de zile am zis, bă, stați un pic. Dacă, Faci că v-am făcut eu să vorbiți în seara asta. dacă nu se întâmpla nimic, Au venit calul cu toate argumentele pe față. Toată artileria a venit. Mai puteați dea înapoi, trebuia să vorbească unul din ei. Nu, dar e urât acum să-l bage pe Tistu. Hai să ții minte, Luciane, seara asta și ai să mulțumești toată viața seara asta de TikTok. Ascultă nu ce vreau, zic eu. frate, că eu nu vreau să mă cer cu nimeni, Carule. Eu Dar nu nu-i vreau de să ceartă, vorba. aici se află adevărul, frate. Da, și mă, dar de- ascultă-mă o secundă din moment ce intri undeva, dacă tu te duci acum cale la o televiziune și ai emisiunea ta Calu Show și ăla de la televiziune spune, băi, vezi că vreau să mai fac încă 3 emisiuni, care n-au Da, treabă mă, vere, dar te emisiunea, trezești nu după mai 2 pot- ani. Până Nu e acum așa. să moară, mă, Nu. dacă s-a trezit Nu nimeni. e așa, uite, spune Lucian că nu e așa. Păi, nu mă, frate, așa e, dar Tistu Iau singur care poate live-urile să... mele de acum 4 ani. Tot ce am făcut eu în pandemie pe Taraf am făcut și pe TikTok. Dacă mie îmi spunea cineva, vezi, Luciane, că într-o zi o să facem o săcutare, alo, Pio, stați un pic, că nu muncesc de Lucian nebun. specifică, prima dată ai făcut pe Taraf și pe Facebook.
Cu Floricica și cu Mihăiță din Berceni. Căutări de talente pe care îi puneam Exact. și tot așa cu genoflexiuni. Exact. Vedeți că sunt toate. Intrați pe live.ro. Pe live. Da, și sunt și pe YouTube. Mă, Luciane, până la urmă, care a fost, mă, ce te-a deranjat? Că nu e o ceartă, e o discuție pe realitate. Adică Asta am spus și eu, că nu vreau să mă cert cu nimeni. Dar nu e o ceartă. Faptul că pe mine mă deranjează calul și îi spun, bă, calule, eu nu mai sunt de acord cu ce îmi spui tu aici și asta nu înseamnă ceartă. Ia uite-l, Salam în direct la noi când a povestit cu Edi Talent, dacă mai țineți minte. Cu cățelul de la Mușcat. De acum 4 ani, la început. 3 ani, Lucică, 3 ani. 3 ani, da, uite, exact 3 ani. 3 ani. Maca, după 2 ani de zile s-au schimbat toate datele problemei legate de cont. Adică, a intrat Marțianu într-o seară și a spus așa: domne, da, Luciane, vezi că tu ai avut cam multă treabă în ultima perioadă, vezi că o să intre un coleg de-al nostru, nu vreau să-i dau numele, dacă vrea să spună Marțianu, mă rog, așa, o să intre să facă un program dimineața. Acum, problema mea care era? Nu era problemă că intra cineva, că nu puteam să stau 24 din 24. Problema mea, cu toată sinceritatea, de-aia nu vreau să-i dau numele, a fost că nu aveam încredere în acest personaj. Băi, N-am dați avut un încredere. tap-tap, că mi-aruncă din gazdă oamenii. Băi, dați un tap-tap. Dați așa puțin să mă fac mare. Dați un tap-tap, băi, să vă trăiască familia. Toată lumea, dați un tap-tap aici, X03 în chat, că vă place adevărul, vă plac emisiunile mele, ajutați și voi că e gratuit. X mare 03, algoritmul de TikTok. Iar eu am considerat că după 2 ani de muncă pe un cont, zi de zi, ca beril, am băgat așa, bă, măcar să-mi ceară și mie cineva părerea. Nu mi-a cerut, ca și cum eu eram angajat. Păi stai mă, că Da, dacă mă, am fost Luciane, angajat... dar vezi, dacă eu nu deschideam cutia Pandorei și dacă eu nu vorbeam în seara asta și dacă tu nu mă contactai după mesajul care ți l-am dat, că nici nu se știa că o să vorbim de treaba asta, dar tu știi că eu sunt panoramă, uite că s-au aflat și foarte multe chestii, că lumea te acuza și de faptul că tu ai luat foarte mulți bani din seara cu Guță. Știi cu câți bani a rămas de seara cu Guță? Vă Eu spun, știu. uite în premieră la Calu, ca să-i dau și lui. Tot. Eu știu, mă, n-ai cum să dai mie, că eu știu de la sursă Vă direct. spun eu, 4.000 de euro, de dolari am rămas din seara cu Guță. Din ambele tranșe? Cum? Din ambele tranșe? Am rămas cu 4.000 din cauza mea, pentru că mi-au dat gaură ăia, cum îi zice, ăia, hackeri. Mi-au luat 5.400 și am rămas cu 4.600. Bă, eu știu altceva, Eu 1700. hackerii gaură și s-a dus la Mare Saba, i-a spus că i-am furat banii. Eu știu altceva, eu știu 1.700 prima tranșă și 3.700 a doua tranșă. Nu am zis marțienile niciodată de tine, nu fi nebun. Ai fost cu nevasta la Marius Sama și ai spus că cred că Marțianu a furat bani. Nu te mă de aici Dacă tot vrei să niciodată. vorbești. Niciodată. Păi, dacă nu stai coloana vertebrală, recunoaște. Băi, în momentele alea eu recunosc, m-am gândit la toată lumea. Tap-tap, toată lumea, un Am tap-tap, spus toată o lumea, un secundă, tap-tap. probabil așa, întreagă sau ceva, dar nici o secundă n-am spus eu că ești tu sau cu tare. Astea sunt urâțenii, nu știu cum să le numesc. Că am zis, Ai mă spus gândeam la de spus, oricine. n-aveai tu voie în viața ta să te gândești la mine, că eu nu ți-am făcut niciodată niciun rău. Luciane, zi-mă să dea și mie oamenii un tap-tap, bă, că e gratuit, bă, că am nevoie la Dați, fraților, și voi tap-tap, dar a dispărut chat. Dacă eu fac Ia parte zi, din Pușca, ama, tu Pușca, faci zi și bine, tu, au vorbit tap-tap. să fur bani. Bravo. Dați acolo un tap-tap toți Băi, la Calu, dați un tap-tap la căluțul nostru, dați acolo 30 de secunde, țineți degetul apăsat acolo, vă rugăm frumos Nu că se dă oamenii întâmplase afară din nimic. live. Eu am spus în glumă mai mult atunci de tine, dar nu se Păi întâmplase cum spui în nimic. glumă? Eu eram De ce pe să cont. spui în glumă de mine când eu te-am susținut în proiectul ăsta, am susținut proiectul și tu spui de mine că ți-am furat eu bani. Bravo. Când spui că ai susținut un proiect aici, nu ne înțelegem noi. Dați un tap-tap aici să aflați adevărul, dați tap-tap-uri. Păi stai mă că o să scot de pe cont, o să scot de pe toate alea, înțeles? O să scot de pe cont, n-am avut timp, o să scot alea și o să ți le trimit să le ultimele vezi. 3 luni de zile, dacă tu apari în primii 30, eu mi închid contul și îți dau cuvântul meu că nu mai intru pe TikTok niciodată. Dacă nu apari în primii 30 de donatori, promis că îmi dai contul înapoi? Păi stai mă puțin, că nu-i vorba de eu te-am susținut, nu știu cât de Nu mult o am să susținut facă în ultimele niciodată. 3 luni. Aia e Dar eu te-am greșeală. susținut Păi când spui că ai în susținut 500 un de post, zile, în eu am 500 spus de pe zile, ultimele 3 luni, că nu-ți dă TikTok-ul mai mult, că dacă îți dădea pe ultimul an, puneam și acolo, dacă erai în primii 30, eu mi închid contul și nu mai intru în viața mea pe TikTok. Dacă nu ești în primii 30, îmi dai contul înapoi?
Păi contul nu e al meu, mă, e al firmei AMA. Tu asta nu înțelegi sau ești bătut în cap? Când m-am dus la AMA să vorbesc cu AMA, Marius zicea de tine. E al tău contul, ce mai vorbim? Luciane, ascultă tate la mine, stai liniștit că eu sunt mai mult ca 100%, că tu pe data de 2 mai, cu câtă lume te așteaptă acum pe tine să intri, tu ajungi la un cont foarte mare. Într-adevăr, poate nu o să ajungi la 800 de mii cât l-ai avut, dar jumate îți garantez că o să-l faci. Dar să mă fac bineînțeles. Neavând niciun lucru de reproșat, nimic despre bani, nimic despre ceartă, bătăi, scandal, nimic, nu am nimic. Simplu fapt, mie mi s-a părut treaba asta foarte ciudată și am zis, stați mă așa, păi am muncit 2 ani ca prostul. Ia stai mă așa, că mi-o iau eu Păi da, mă, dar două. asta știi ce nu înțelegi tu aici o chestie și ce ai tu în capul tău. Dacă pe tine nu te dădea nimeni afară din emisiunea ta, aveai emisiunea ta la orele care le vrei tu, la orele care făceai, dacă intra altcineva în spatele tău, cu ce te afecta pe tine? Vreau să iau eu decizii cine intră. Păi numai la tine în emisiune ai tu decizii cine intră. Nu la mine. Păi cum nu? Păi nu e contul canalul tău, ăsta- nu poți să iei tu, trebuie să ia firma cât deciziile astea. Iartă-mă pe mine, tu vorbești în numele firmei, dar oamenii ăștia care s-au abonat și care se abonează la Lucian LG, eu am o responsabilitate față de ei. Nu pot să... Hai să băgăm pe toată lumea așa. Cine ești, bă, cu tare? Păi Hai, da, stai puțin și tu omul ăla care l-ai băgat era un băiat, n-am Paul, niciun care cuvânt băga de muzică. spus. De ce l-ai băgat tu? Ai întrebat-o pe cineva când ai băgat pe omul ăla? Tocmai pentru că eu am considerat că este contul meu și știu exact pe cine bag. Că așa ai Omul ăla- considerat tu, dar în contul de fapt cu de Omul ăla- aparține firmei AMA. Deci tu de la o emisiune, moderator la o emisiune în cadrul la AMA Studio, ai înțeles, ai devenit patron peste noapte în concepția ta, nu? Aici ai uitat tu diferențele și astea, Ne-am că tu ai uitat fost un gradele, cum ar moderator veni. într-o Adică- emisiune. Păi stai mă puțin, dacă Marius n-a văzut o emisiune de-a mea întreagă niciodată în viața lui, al cui era contul ăsta de fapt? Al firmei AMA. Tu vorbești în numele Păi dacă firmei era AMA, cum ar contul veni? tău, ascultă-mă o secundă, dacă era contul tău, da? Trebuia să ai tu acces la cont, să nu mai ceri lui Marius cod ca să intri pe cont și așa mai departe, nu? Din moment nu ce am contul nu e al tău și te loghezi prin alte persoane, înseamnă că tu ești pur și simplu un moderator la o emisiune, da, ai o emisiune în cadrul unui canal care nu ți aparține ție. Cum? Adică tu, știi cum ai făcut tu? Ca și cum eu vin cu bagajul la tine acasă să stau și eu să dorm câteva Dar nopți? cui e Păi proiectul atunci ia ăsta? stați bă așa puțin. Ia stați Dar bă cui așa e puțin. proiectul ăsta atâta vreme cât Marius... Luciane, tu când te conectai la contul ăla, Ia. știai parola Twitter-ul, nu? Da. Ca să Te- faci Nu, păi nu se conecta nu. cu parolul ăla, bă, stai. Explică-mă cum te conectai, hai. Băi, Marțene, vrei Nu, să-ți arăt- Nu, explică cum te conectai la cont, nu mai suci. nu Spune m-ați acum lăsat, sau bă, tot. nu m-ați lăsat să termin. Cineva în afară de Vrei Lucian parola? a avut acces. Marțene, vrei să-ți intru acum pe AMA? Ce? Vrei să-ți intru acum pe AMA? Nu mai poți. Nu mai pot, nu? Nu mai intri. Dacă ți-ai șters telefonul, nu mai poți. Băi, Nu mai aici pot? te întreabă Nu ceva, mai răspunde pot? la întrebare, nu mai suci, răspunde la Dacă întrebare. ți pur și intru simplu. 5 secunde pe AMA acum, taci Băi, forever? eu te-am întrebat ceva, eu te-am întrebat ceva. Cum te logai tu la cont? Intră cu oameni în gaz. Păi dacă nu am acces, cum intru? Păi cum aveai tu acces? Explică lui Calu. Ia trebuie lui Calu cum avea acces, hai. Ia intrați pe AMA acum. Păi intră în gaz de aici cu oamă, intră în gaz de cu oamă aici. Loghează-te și intră Asta în e gaz. problema, mă. Dacă nu ți-ai șters accesul la telefon, nu mai poți. Nu mă, eu vreau să spun altceva, că pe lângă Lucian, cine a avut acces la AMA, ăla șuti banii. E simplu. Bombă ești, Carle. Nu sunt bombă, mă, eu sunt cu adevărul pe față. Voi ne-ați zis că am citit un mesaj și mesajul care l-am citit eu îl spune acum Sau de Lucian. cusută-te. Ai citit un mesaj sau de cusută-te. Păi da. Eu am citit un mesaj și în 30 de secunde v-am spus adevărul. Iar acum ce face Lucian spune exact mesajul care l-am citit eu. Uite-mă. E pe cont. Am acces sau nu am acces? Știu parola sau nu știu parola? Spune exact mesajul care l-am citit eu. Păi te rețele. Uite-mă. E pe cont. Se poate conecta. Haide mă, vină înapoi, vină înapoi. Păi el vrea să spună că eu eram angajat, cum ar veni? Eu eram... Ce eram eu? Hai mă, vină înapoi, trece acasă.
Că frate, mi-au rămas alea conectate, are dispozițiile conectate. Trece acasă la căluțul aici, că aici se dezbate adevărul. N-am mai văzut că s-a conectat Lucian, vedeți? Nu era angajat, Păi frate. da, mă, că el a rămas conectat. Da, mă, dar e patron cu drepturi de pline, frate, asociat. Nu mai e angajat. Păi nu, dar dacă are pe telefonul lui alea conectate, cum să nu poate să-i corecteze? Păi poți să-l arunci, care e problema, dacă e contul tău? Păi e contul lui, mă, frate, ce? Banii, unde a dispărut banii? Banii a dispărut la cine a fost conectat, separat de Lucian, cine mai are acces la cont. Asta vreau să întreb eu. Deci, el încearcă să spună cumva, mă, stați un pic, că eu eram de fapt un angajat care la un moment dat mi-am depășit atribuțiile. Băi, cum e? Păi tu te-ai pus să vorbești? Păi tu trebuie să taci și mergi mai departe, nu? Cam așa vine. Păi nu merge. Nici măcar angajat. Angajatul are niște beneficii. Stați așa un pic, domnul Lucian. Am muncit 2 ani de zile, fraților. 2 Vă ani. spun eu un lucru. Problema cu domnul Lucian este așa. 1. În primul rând că după ce a muncit atâția ani să ridice, să resusciteze acest canal și așa mai departe, s-a simțit desconsiderat prin faptul că nu a fost consultat la niște probleme, să zic, interne. Și în al doilea rând, faptul că canalul a explodat atât de tare și s-a ridicat la un nivel atât de sus cu guță, lui Lucian, ceea ce mi se pare și corect, nu i s-a mai părut lui în regulă să mai aducă pe oricine. Canalul fiind atât de sus și atât de ridicat, nu mai poți să vii cu amator, nu mai poți să vii cu oricine. Canalul trebuie să-l ții sus. Asta am spus, asta am zis. Bravo, are dreptate domnul Andrei, ce spune acum? Urmează întrebarea roșie. Și atunci cum să-l desconsideri? Cum să nu-l iei în discuții? Cum să nu-l consulți? Păi atunci ce e asta? Înseamnă că e vorba de altceva. Urmează întrebarea roșie a lui Rifai. Din cele 40 de întrebări, ca să facem o parodie. Separat de accesul lui Lucian LG pe acel cont, cine se mai loga, Lucian, în afară de tine pe contul ăla? Marțianu avea acces? Nu. Eu nu am vrut să am acces niciodată pe cont pentru că știam că la un moment dat o să se întâmple, cine știe ce se întâmplă, ai înțeles cum s-a și întâmplat și să nu cadă în capul meu lucrurile astea, înțeles? Lucian, e adevărat că n-avea acces? Nu avea. Perfect, s-a răspuns la întrebare. Și acum vă citesc mesajul. Dar de ce nu a zis Marțianu nimic atunci când s-a întâmplat și a adus Lucian pe cineva? Pentru că pe ei nu i-a interesat ce face, pentru că nu era viral. Iar nu credeau că se va întâmpla ceva serios la această emisiune pe TikTok, acest content pe TikTok. Dacă timp de 2 ani nu te întreabă nimeni ce faci, ce se întâmplă cu contul, pe cine aduci și dacă nu ești tu pe live, nu este nimeni, nu este normal să consideri că este contul tău? Sau că măcar o să ți se ceară și ție părerea și acceptul când se va face ceva pe acel cont? Mai ales că este doar un cont de TikTok. Păi stai să lămurim chestia asta, Calu. Asta a fost problema lui Deci, Lucian. fii atent, ascultă-mă. Deci înțelegerea între mine și Lucian a fost în felul următor. Luciane, tu intri pe contul ăsta până când contul o să se ridice și după ce o să se ridice contul o să funcționăm non-stop. Andrei, ai lămuit-o destul. De ce? Păi eu, stai mă puțin, ia stați un pic. Lucian, într-adevăr, ia stai o secundă, Lucian, și după aia vorbești. Lucian, într-adevăr, el a avut, frate, emisiunea lui. Dacă tu ești la tine emisiunea ta aici, de ce să mă bag eu în emisiunea ta? El emisiunea lui și a făcut treaba pe partea lui care era, pur și simplu, el cu emisiunea lui l-a dat nimeni afară. Ai înțeles? Pe mine m-a angajat să cresc contul mare și când o să fie mare, să bagăm pe toată lumea. Asta era. Asta știi cum se înțelege pe țărănește? Bă, frate, mi-e milă de Lucian că e amărât, e sărac, n-are cu ce să meargă și el până oraș să plimbe, îi dau și eu o mașină și ce credeți? Să folosește de mașina mea separat de asta face Uber. Și când îl văd că face milioane din Uber, mă duc și zic, bă, Luciane, Păi nu a spus nimeni lui așa ceva. Tu nu înțelegi că pe nu l-a dat nimeni afară din poziția care a avut-o el acolo. El a ales să plece, Dar pur și mai simplu. rămânea cineva, vreun om din chat să scrie, bă, eu rămâneam. Dacă eu eram în locul lui Lucian, eu rămâneam pe contul ăla.
Scrieți voi. Băi, aici problema, știi care e? Aici chestia este că nu s-a făcut un contract scris. Ai înțeles? Și au fost niște lucruri verbale care acum nu se dorește să mai se recunoască. Ai înțeles? Asta a fost singura greșeală, iar de acum încolo totul ce o să se facă, ai înțeles, o să se facă pur și simplu cu contracte, cu lucruri scrise pe hârtie, alb pe negru, ai înțeles? Ca oricine o să vină să spună iarăși vreo aberație din asta, să poți să-i arăți contract. Uite, bă, frate, ce ai semnat, uite ce am vorbit, uite ce... Bă, îl bag și eu o secundă pe băiatul ăsta că insistă. Îl cunoașteți pe băiatul ăsta de cere ușa? Cine? Bună dimineața, bună dimineața. Salut. Salutăm cu respect, salutăm domnul Lucian. Aș vrea să vin și eu cu o întrebare dacă se poate. Vă rog din tot sufletul, îmi cer scuze, sunt foarte obosit de la servici. V-am urmărit pe drum și acum când am ajuns acasă acest discurs legat de domnul Lucian în legătură cu contul acela de AMA, Putem să apăsăm pe accept. Eu pe domnul... Alo, accept și salvează ca să știe și Lucian cu cine este de vorbă? Da. Bun, așa. Eu pe domnul Lucian îl urmăresc din pandemie, dacă în urmă cu 3 ani, să zic așa mai exact. Și puneți întrebarea direct, că avem timp limitat la emisiune. Poftim? Puneți întrebarea direct, că se scurge timpul. Da, a zis în legătură cu marțianul de contul AMA, că l-a creat dumnealui. Și domnul Lucian l-a urcat la nivelul în care s-a ajuns în ziua de astăzi. Aș vrea să știu și eu, doar atât, mă scuzați, că am emoții, poate și de oboseală. Și părerile oamenilor simpli din chat. Spuneți, domnul, spuneți. Exact. Eu știu că este tată care crește un copil, nu care îl face. Domnul Lucian avea prioritate totală în legătură cu acest cont. Nu trebuia să intervină absolut nimeni fără acordul domnului Lucian, pentru că, de ce? Domnul Lucian s-a chinuit foarte mult de unul singur. Eu l-am urmărit eu personal și urmăresc în continuare pe contul AMA și pe contul dumnealui. Dar în am înțeles, deci dumneavoastră sunteți de acord cu Lucian, el a crescut acel copil, alții l-au făcut și l-au abandonat. Pentru că să o luăm părintește așa, nu e tată cine te face tată, cine te crește. Bun. Și care a fost? Întrebarea care a fost? Întrebarea este dacă domnul Marțian a creat acel cont și în legătură cu banii de s-au retras după cont, el automat că dumnealui trebuie să știe de treburile astea, pentru că dacă el așa a zis mai devreme că a creat contul AMA. El nu a avut acces niciodată la contul ăsta, nici user, nici password, nici nimic. Ok. A doua întrebare, mă scuzați, a doua întrebare este de ce domnul Marțian sau, mă rog, altcineva a intervenit cu alte pretenții când a văzut că domnul Guța a venit pe live la AMA Studio, sau, mă rog, cum se numește canalul, și a explodat acolo și a început să intervină cu alții... Bagă-l sus pe Alin, Căluțu. Cu alte persoane. De ce? Din ce cauză? Calule. Ce făcut s-a căcat ăla pe el, mă? A călcat pe broască. Cine se căca așa în alul ăsta, mă? El a călcat pe broască. Băiatul ăla de ieșit? Da, a avut o broască. I-a căzut și conexia din cauza la căcat. Auzi? Băi, Lucică, vreau să te întreb ceva. A lui cine a fost ideea să-l aducă pe Guță? A mea? Vezi, la ce pula mea vă mai mirați, mă, ți-ai dracu? Băi, oameni buni, băi, fraților, ascultați-mă. M-aș fi bucurat să vină Marțianu atunci când aveam 50 de persoane, când am pornit cu 60. Da, 50... lasă-mă să mai întreb încă un singur lucru. Marțiane, te întreb pe tine acum, scoate-te de pe mut, că dacă nu, mă cer. Nu mai văd. Pe Tisto acum, ce să spună? Aha. Marțiane, dacă nu lua așa bubuială, cum a luat cu Guță, te mai băgai în seamă să vrei contul? Niciodată în viață.
Bună seara, am revenit doar cu două întrebări și eu tot pentru domnul Marțianu, pentru că Vezi el că tot tu cu spune... vocea asta dulce așa îmi vine să te pupă ochișori. Mulțumesc, Aline. El tot spune că acest cont când a fost creat și trebuia să fie promovat și Lucian n-a fost altceva decât să ajute contul să crească. Dar eu vreau să-l întreb ca și un bun manager al unui cont. Nu era de cuvință să încerce să crească contul încă de la început, să nu aștepte să devină viral? Dacă tot a fost intenția de a-l angaja pe Lucian să crească contul, nu era normal atunci să aibă contul activitate 24 din 24 și de la început să fie și alți oameni care să reușească să crească acel cont? Dacă îi dai urmărire, să știi că îmi dai drepturi de autor, treaba ta. I-am dat deja. Să nu-i dai accept, Peter. Sau a așteptat domnul Marțianu? Ăsta e la care scria, băi. Lăsați-l să termine, lăsați-l să termine. Sau așteptat domnul Marțianu să devină contul viral și după aia a considerat că acum este momentul să-l crească, pentru că atunci este un conflict de logică. Dacă vrei să crești un cont și dacă vrei să-l promovezi, de la început pornești cu ideea că da, uite, l-am pe Lucian și mai am încă 2-3 pe lângă el care o să mă ajute să cresc acel cont. Nu-l lași pe omul ăla să se chinuie 2 ani de zile și după aia vii și spui, păi acum trebuie să-l promovăm. Ce să mai promovezi? Lucian, eu știi ce le făceam? Luam contul și nu le mai dădeam nimic. Dacă Acum, în momentul ăsta, vă rog să vă abțineți că am văzut mesajul. Păi nu, din partea lor nu e așa. Aline, stai că am băgat-o pe domnișoara sau domnul... Ce ești, domnișoară, domn Carol, ce ești? Salut, numele meu este Carol, asta este o poză de artă, eu sunt un simplu pianist din România care a colaborat cu Marius, cu Ama, Am cu văzut că ai Salam, scris, stai puțin, ușor, că nu te dă nimeni afară. Că nu te grăbește nimeni. Stai puțin, Aline, am văzut mesajul tău din chat că ai colaborat cu Ama și te-a ars de o grămadă de bani. Nu pot spune o grămadă de bani, dar mi-a dat o plasă, iar când cineva m-a contactat de la Ama pentru o a doua colaborare, neștiind ce a făcut Marius, am dat flirt și am impresia că Marțianu sau Lucian m-a contactat, nu știu care din ei. Am un număr de telefon prin. Păi dă-și tu o cameră să te vadă băieții cu Dacă e un număr cu mulți de 5, înseamnă că te-am contactat eu. Și dacă mă uit mai bine la nume, cred că eu te-am contactat. Eu nu știu, nu știu despre... Băi, ușor. Păi n-ai, 5 dimineața, ce vreți? Nu, cred că eu te-am contactat mai mult ca sigur. Tu când? Da, e posibil. A, și ești plecat în străinătate, nu? Da, am fost plecat, m-am întors și nu știu... Eu ți-am spus. Mai mult ca sigur. Da, iar eu ți-am spus la telefon, vezi că v-au... Domnul Carol, vă rog chat-ul și gazdele să-i oferiți respect că este un mare pianist care a cântat cu Florin Salam la Eurovision. Adevărat? Am dreptate, domnul Carol? Da, este adevărat. Deci chat-ul, respect și gazdele, frumos. Stai un pic, 2 secunde, că nu știu dacă e adevărat. Florin Salam avea alți pianiști la vremea aia. Nu, doar piesele pentru Eurovision le-am făcut eu, atât. Dar n-ați cântat-o cu Florin Salam? Ba da, și la ProTV și la Antena și peste tot. Iertați-mă puțin. Dăm și mie. Dar nu l-am aici. Și de asta v-am spus, aveți grijă la oamenii și care... la un an după am cântat 24 de ore fără să mă leg de Florin sau ceva de genul ăsta și am fost splituit. Domnul Carol, iertați-mă, am eu ale mele. Da. Cel care mi-a confirmat este Machiavelli, deci îl cunoaște pe om, e mare artist. Ok. Vrem și noi melodia amplică. Iertați-mă. Zi, domnul. Păi, te ascult, vrei să zici ceva? Cum să vă caut pe YouTube, iertați-mă? Exact cum e numele pe profil, AK Carol. Iar piesa pentru Eurovision s-a numit Dew of Tears și Roa de Lacrimi și Emisiu. Domnul Carol, de la ce vine AK? Adrian Chisăv, numele meu din buletin. Încântat de cunoștință. Domnule, sunteți o legendă. Aveați părul lung, nu? Da, am avut plete până în 2011. Salam, 2 piese cu care manelistul a sperat că va... Asta e, da. Vizion, Salam nu s-a calificat în finala. Ok, gata, respect. Îmi cer scuze că... Nu de ce, nu. Dar la câtă lume se perindă da. putea să spună oricare că am făcut cu... Da. Jackson ăla cu cutat. Mi-aduc aminte și da, asta. Da, știu. Da, asta e piesa. Da. Tu aveai părul lung înainte, Lucian? Da. Ce să mai las acum. Ce se întâmplă, domnul Carol? Nu este ok să vorbim despre patronul firmei Ama și mai ales că nu este de față.
Eu v-am contactat neștiind despre... Da, Stai, iar mă, eu am prezis o fisură în relația dintre tine și el. Eu am prezis la telefon. Pozitiv ai Samsung Galaxy S22? Hello! Uite Ce că anume? este Ce modificat. dispozitiv ai? Samsung Galaxy S22? Nu, era o combinație pe care nu aș vrea să o discut public. Eu? Marțianu, da. Da. Era o combinație pe care nu aș fi vrut Nu să o vrea să discut te arunce public. telefonul afară după cont să nu mai te poți loga. Ce n-ai înțeles? Bagă. Sunt cu iPhone 13 Pro Max sau 14. Scoate-le pe amândouă, și 13 și 14. Deci ideea intervenției mele asta era. Vreau să-i aduc aminte lui Lucian că i-am prezis această fisură din relație. Eu am fost pățit, știam ce o să se întâmple și Luciane, cu cum adică nu e Luci. de față patronul al contului? Nu este... Lasă să vorbească Marțianu? omul, Nu am dacă a spus fost al sepuit, contului. frate, lasă să vorbească omul. Păi da. Stai că spune, da, o să spună că a fost sepuit, dar s-a exprimat greșit, a zis patronul contului, nu este Marțian. Nu. Nu, ia. Iertați-mă, eu sunt obosit rău. Am vrut să spun patronul firmei AMA. Dacă nu este de față, ia iurea să vorbim că ți-a dat țeapă și... Dar nu vorbim despre țapă, vorbim doar de... Nu vorbim de țapă, vorbim doar de fisura pe care eu ți-am prezis-o în discuția telefonică cu el. Asta da. Când tu m-ai contactat, eu ți-am spus și ți-am spus, vezi să fii foarte atent. Și tu erai în parc cu copilul, mi-ai spus, da, hai că vorbim, dar eu știu, mi-aduc aminte foarte clar că ți-am spus. Și intervenția mea a fost pentru această cauză, că eu știam ce se va întâmpla și știu ce s-au întâmplat multe și se vor întâmpla multe, pentru că... Vrem banii lui Carol. Carol cât are să-ți dea? Nu e relevant absolut deloc, crede-mă. Ba da, facem campanie, uite și Machiavelli a scris în chat, banii lui Carol. Da. Vei veni mâine seara la emisiune invitat. Deci gândește-te că am stat vreo 4 zile în studio în apartamentul acolo. Nu, mi-aduc aminte exact, știu despre ce este vorba, pentru că a doua zi am vorbit și eu cu... știi care este treaba? Banii lui Carol. Nu știu dacă e bine să vorbim aici, dar dacă vrei putem să vorbim, pentru că mi-aduc aminte exact toată discuția. Tu nu ai fost practic ai venit la AMA să dai o probă, dacă mi-aduc Nu aminte. să dau o probă, am stat 4 Dacă a zile. stat 4 zile, Lucian, Cu Bose, Dumnezeu să-l ierte, cu Bose am stat, numai cu Bose am stat 2 nopți acolo la 3 Câte piese. piese ați făcut? Vreo 5, vreo 4. Spune-mi una care a ieșit pe piață. Aia cu Nicola Sac și cu Patricia Fotoliu am făcut 2 orchestrațiile aia. 2 sau 3 variante. Și nu ai fost plătit pentru asta? Absolut deloc, decât cheltuielile Banii lui mele. Carol, toți în chat, banii lui Carol. Nu vă băgați pe mine, că nu știu Nu, că nu te băgăm. Dă-i tu, Discuția Lucian, nu este dă-i- să fii introdus în chestie. Eu am vrut să fac o intervenție care să menționeze faptul că eu te-am avertizat cu privire la fisura dintre tine și Marius. Da, e posibil. Dar nu este o fisură între mine și Marius. Asta vreau să vă spun, că vă arăt filmare de acum 2 zile cu mine și Uite, cu Marius. Marius e cu mine aici pe telefon și Marius habar n-are de ce vorbește băiatul ăsta, ce ascultă de nevastă care le faceți pe lângă AMA. Ok, eu am probe. Ar putea să intre domnul reprezentant, patron al AMA, să-și apere imaginea ca și business. Deci că eu văd am că probe. Își trimite reprezentanți care nu sunt în Păi contract. nu sunt reprezentanți, ascultă-mă că tocmai... Da, eu am probe, eu am înregistrare. Marțianu, eu am înregistrare telefonică cu el. Ascultă puțin, Carol, te rog frumos, lasă-mi puțin. Omul are înregistrare telefonică. Dacă un om ca Lucian intră online și îl spune că e studio AMA și vine o persoană ca Carol și face servicii lui Lucian în numele firmei AMA, că el și-o asumă, că el își ia mai multe drepturi decât un moderator de la o emisiune, ai înțeles? Asta nu trebuie să cadă în spatele firmei AMA. Bă, băiatul, Mai mă da pe mine exemplu. vreau să vă spun ceva. Am lucrat Lăsați cu... omul să vorbească. Lucian, 2 secunde, îmi cer. Am lucrat cu Marian de la Pitești, care este unul dintre cei mai onorabili producători. Am lucrat cu... Nu, am încercat să lucrez cu alții, nu mai dau nume, și am lucrat cu mulți și s-au dovedit a fi onorabili. Deci tu ai lucrat cu Bose, da? Da, nu cu el am făcut înțelegere, decât am lucrat tehnic. Da. Sunt mai mulți orchestratori la AMA, mai mulți compozitori. O dată a venit acolo, lângă noi, domnul Carol, lângă noi, că eu nu mai sunt, dar v-am spus, AMA pentru mine înseamnă enorm. Și bănuiesc că a fost o neînțelegere sau ceva, dar mă rog. Da, noi ne-am întâlnit și prin 2017-18, mi se pare, cred. Aha. Dar aici noi vorbeam despre cont, iar eu cu Marius nu am, ferească Dumnezeu, acum 2 zile vă arăt filmare cu mine și cu el.
Nu, domnul Carol a venit cu o problemă total diferită și personală a lui. Nu are nicio treabă cu tine. Eu am crezut, da, pentru că am intrat târziu pe live și am trăit cu impresia că fisurile au fost create de țepeș de alea, da. Nu. Banii lui Carol, cu toții. Ca să menționez că talentele căutate și alea sunt un fel de n-ar mai fi și ar trebui să punctez detaliul ăsta în discuție. Și îmi cer scuze pentru intervenție dacă a deranjat sau dacă deranjează. Nu, dar ați venit și aruncați niște chestii de-astea. Talentele I-am aruncat pentru că pot dovedi și nu e, cum crezi tu, absolut deloc. Haideți să vă spun un lucru. Am muncit pe acolo. Da, banii pe care i-am cheltuit eu luni de zile cu oamenii ăștia, le-am luat și chiloți, și ciorapi, și încălțăminte, și mâncare, și cazare, și transport, le-am dat și bani de buzunar, și țigări. Ăștia sunt tot minciuni? Aia, vezi. Pe aici mă faceți mincinos pe mine. Păi nu te-a făcut, mă, pe tine mincinos, mă, tu înțelegi românește, Luciane, că ce a zis, mă, frate, n-a înțeles ce a zis. A zis N-ai înțeles ce a zis. A zis așa, frate, n-a zis de TikTok-ul tău și de emisiunea ta. A zis că AMA a dat-o ca și cum nu vă mai uitați pe căutare de talente, că aceste talente să pierd. Adică poate cântă și degeaba, poate fac piese degeaba. Da, eu m-am referit strict la domnia ta, Marius, nu la Lucia. Nu de tine, n-a avut treabă cu TikTok-ul tău și cu ce faci tu. Că Mă, Lucică, mă, tu când vrei nu mai înțelegi românește, mă, Lucică, mă. Am crezut că zice de mine, dar... Păi înțeleg eu care sunt plecat din vină, România de 34 de ani și nu înțelegi tu? Luci, vrei să spun opinia mea, umila mea opinie. Tu te folosești de o fațadă clasică diplomată la mare înălțime, da? Dar eu trăiesc de mult timp și nu le dai pe față, n-ai înțeles? Dar eu trăiesc cu impresia că tot cu vrăjeala asta știu, ți-ai luat o mare țapă. Pentru că tu acum 2 minute ai confirmat niște cheltuieli care nu ți s-au returnat. Deci hai să nu vorbim despre să par cu mănuși de mătase, că nu are sens. Acum pe bune. Da, mă rog. Mai stai și cu camera pusă, Lucică, și te vedem. Eu vă spun sincer că eu sunt în studioul ăsta de 20 ceva de ani. Niciun om în viața asta nu a muncit la AMA și nu a fost plătit fără să fie plătit sau fără să existe o înțelegere onorată. Nu am întâlnit în viața mea în 20 ceva de ani. Acum iertați-mă, ori fi că nu, eu știu toate dedesubturile, mai ales dacă a spus că a lucrat cu boțe. Dumnezeu să-l ierte. Eu știu ce au fost acolo, fi luat bose, bani, o fi cu tare, dar... N-a luat bose nimic. Luciane, vreau să te întreb ceva. Eu nu permis să-ți dau de jurat, dar o să-ți dau de jurat să-ți moară cei mai scump, că nu... Aoleu, lasă-mă cu de-astea, zi... Păi dacă și-o știgănește cu mine, nu ți-e rușine, mă? Vezi că aici e show, nu este... Aici e breaking news. Că tu nu știi de din astea că se face la AMA Music? Ce? Eu nu permit să-ți dau de jurat, dar vezi că-ți dau de jurat, că nu se plătesc anumite persoane, anumite celebrități. Că nu se plătește? Ba da, normal că plătești, dacă vrei să-ți tragă lele, nu-l plătești. Am zis că nu se plătesc, că nu sunt plătiți oamenii, nu sunt plătiți. Nu plătiți, frate, că nu stă nimeni. 3 zile, 4 zile a plecat dacă nu-i dai banii, nu-i normal? Cum să... Vreau că omul a stat 4 zile. Da, dar omul a stat 4 zile, dar 4 zile am stat acolo. Eu nu știu, stați un pic, nu cunosc datele problemei, nu vreau să intru eu în această discuție, nu e problema mea, nu e discuția mea. Corect. Părerea mea că tu acum vrei să... Uite, vezi, asta e ceva onorabil ce faci tu acum. Încerci să scoți AMA Music, ăștia de la AMA, încerci să-i scoți bazmă curată, dar nu sunt, că tu știi că s-au făcut din astea, Lucică. Or fi fost. Uite cum îți dai acum scamene de pe tine, vrei să te lepezi de Satana. Omul vrea să spună, Acum intervin și eu un pic. Acum, Lucian, dacă o plecat de acolo, nu poți să arunce cu mizerie nimeni. Acum, chiar dacă știe ceva, o mutace din gură, mă înțelegi? Hai să fim un pic mai rutinați, nu e adevărat calul. Vorbim despre contul de TikTok, fraților. S-a făcut lumină și cred că a înțeles toată lumea de ce am plecat de acolo, de ce am ales. Au fost foarte bine, ai făcut cea mai bună alegere. Au fost tot felul de discuții, că de bani, dă cu tare, dă cu tare. Eu v-am spus încă de la început, când 2 oameni se despart, 90% dintre ei încep cu măscări. Că ai făcut așa, că n-ai zis, că nu cu tare. Nu e genul meu, fraților. Dacă m-ați cunoaște ca om, nu vreau eu să spun, să vedem că ești un băiat de bun simț și vrei să fii limitat. Nu pot să vorbesc niciodată în viața mea despre un om, despre o firmă care m-a ajutat cândva. Lucian, ascultă, Lucian, caracterul tău
Caracterul tău nu-l are mulți. Tu din aia ești Lucică. o situație care ești pentru că tu ai fost prea dulce, prea bun și când ești bun, lumea te ia de nebun. Măi, Lucica, ai vrei să... Uite ce spune Machiavelli. Acest domn care îl vezi în videoclip este chiar cel de la orgă, cântă și el. Am văzut. Ăla Marius de la AMA niciodată nu știe nimic. Nu trebuie să cadă în spatele firmei AMA. Da, acum e contul lui AMA. Când e de luat, e firma AMA. Când e de înșelat, nu mai e firma AMA. Vezi, Lucica? Vezi că sunt oameni deștepți pe acest live. Oameni deștepți și Vezi? au curaj să vorbească. Vezi? Aici la calul, nu vin oameni proști, vin oameni deștepți care văd totul. Machiavelli e un băiat Domnul deștept. nu? Pușcașu, vi se pare că suntem vreun prost pe aici? Nu, păi da, asta spun, uite ce- spun. Din asta, Stai vezi, puțin. sunt mulți oameni deștepți care vin cu multe informații din afară. Stați puțin să vă spun ceva. Uitați ce o să fac eu. Săptămâna asta am să am un subiect foarte puternic. Vrem să aflăm și noi cine este patronul adevărat de la AMA, domnul Marius, să-i facem o anchetă jurnalistică, să vedem Jurnalistică. cu ce se ocupă el. Știi ce înseamnă, Luciane, știi ce înseamnă Să jurnalistică? văd dacă își umblă în MS-DOS, dacă își umblă în BIOS, dacă să vedem ce face el. Ascultați-mă puțin. Luciane, știi ce înseamnă Da, o da, da. anchetă? O anchetă, poza pe spate cu toată familia și băgat în program. Ascultați-mă puțin, frate. Eu nu vreau să aduc atingere de imagine acestui studio și acestui om pe care, sincer, eu îl respect din tot sufletul meu. Eu îl consider ca tatăl meu. Auzi că piesa cu fotoliu a fost orchestrată de Marian Colcea, zice... Niciodată. Piesa a fost orchestrată de mine 100% cu Bobocel în studio, pentru că Bobocel cunoaște Nu e bine așa, programul, prieten, pentru că și a opinia fost sub bagheta lui Marian Colcea, care este casa de producție Magic Sound Ltd. Și cu care sunt prieten de 30 de ani și cu care colaborez cu plăcere de 30 de ani și care nu mi-a dat în viața lui o țapă. N-ai cum să o mai iei pe asta, pentru că opinia publică e în felul următor. Da, mă, la Wars, a tras ăsta la căruță până a făcut spume la gură cu 30 de inci pe live un an de zile, n-a interesat pe nimeni. În momentul când a reinventat... Așa e. Bravo, Machiavelli, Gata, au bravo, venit 700 Machiavelli. să Așa moară e. familia. Lăsați-mă puțin. În momentul când i-a relansat ăștia, că ăsta i-a făcut, au venit 700 de patroni. Până acum n-a știut nimeni, că eu m-am dus și eu pe acolo de 40 de ori și știu mai bine. N-a știut niciunul de chirie, de nimic. N-a știut niciunul de online. Maca, asta spun de 2 ore eu. Ce pune, Bravo, bă, sunt 400 Machiavelli. de patroni acum. Mor, Dacă nu mai ducea pe guță. frățișor cu contul o să Dacă moară. nu-l aducea pe guță, nu era acest... Nu, Băi, da, băi, hai să... Ama, Nu mai bag reprezentanți care nu sunt trecuți în acte. Să vină Ama pe domnul Marius. online, fără Lucian Elgie, zero barat. Corect, Dați seama, dacă a bravo, început bravo, Morgana așa să-și e. boteze poze ca pe contul ei personal, tu dai seama aia ce caută. Maca, Clienți. dar ia să spun ceva eu ție. Dar dacă se întâmplă ceva și va fi închis contul, cu ce rămâneți? Oricum va fi închis. Da, știu. Eu o să mă... Clar. Noi o să ne... Mai mulți. E o chestiune de timp. Da. Îl subestimați pe Marius, Eu că mă duceam Marius... pe la Lucian și să moară mama de nu zicea, uite bă, Maca, bă, mai ține Lucian. Uite bă, să-mi bag pula, bă, 200 de persoane, 170, de-abia să chinuia și el pe acolo să răzbească. Îl Și cum a răzbit și a devenit la nivel național, gata, s-au găsit 40 de patroni. Până mai acum 2 luni nu a interesat pe nimeni de nimic. Îl subestimați pe Marius. Ia zi, domnul Carol. Îl subestimați pe Marius, pentru că Marius va găsi tot timpul căi. Găsește căi de 30 de ani în branșa asta. Marius nu poate dea în cap. Mai trage o țeapă, 2, cum adică? Mai trage o țeapă. Domnul Carol, putem să dezvoltăm și mâine seară cu cel mai mare drag și interes din partea dumneavoastră această emisiune? Dacă nu plec din țară, că s-ar putea să plec din țară, da, cu cea mai mare. Dați-mi o urmărire, v-am dat și o urmărire și... Domnul Carol, internet aveți în tot globul pământesc, chiar și pe Marte. Puteți De acord. de oriunde. Moral nu e deloc ce s-a întâmplat. De acord cu voi. Nu știu, mă gândesc că Adică poate ce sunt... pula mea, ești bun doar când duci steagul, că nu mai arătă în pula mea. În orice caz, eu vreau să-mi fac o ieșire și vreau să vă doresc un pas. Și cum e? Fiat, tuturor. te pupăm, Carol, te Vă aștept cu o... Și multă baftă. Sărbători fericite, domnule. Știi cum e mai aici? Și respect, domnul Carol, stimă și respect. Hai să vă explic eu, așa și după aia închid, nu mai vorbesc. Fiți atenți. Eu iau un copil în adopție acum la 5 luni, îl cresc 30 de ani, mă chinui cu el și la 30 de ani vine unul și spune, băi, știi ceva, dă-te în pula mea că eu sunt asul. Dar de ce dat exemplul ăsta? Te gândești să faci o adopție? Nu, ca așa e și aici. E sincer cu noi, că aici e emisiune serioasă.
Domnul Marțianu vrea să intervină cu drept la replică, dar nu este în actele la AMA. Nu mai pot să-ți dau drept la replică. Trebuie să vină Marius neapărat aici, dacă vrea. Nu e moral, nu e ok. Nu stăteam nimeni cu nimeni, dar... Na. Oameni buni, eu nu făceam și nu aș fi intrat, în primul rând, nici n-am intrat cu subiectul ăsta, eu am intrat doar că cineva i-a dat... Și șmecherește, îți mai spun ceva, mă, când un lucru merge bine, ce pula mea te-a pus tu să-l modifici, mă, șmecherește, ca pe stradă. Asta Bă, n-am dacă un înțeles. lucru merge pe stradă, da, bine, na. Și mă apuc eu să mai scriu, lasă-l așa. Asta n-am înțeles-o nici eu. Dacă noi mergeam bine cu totul, de ce, Doamne iartă-mă, să aducem modificări? Domnul Marțianu, vă citesc un mesaj și vreau să-mi răspundeți cu simplă sinceritate. Este evident că între dumneavoastră, domnul Lucian LG și patronul de la AMA, Marius, nu este nicio dissensiune, nu este nicio supărare, voi sunteți prieteni în continuare. Problema ta, Lucian LG, este cu Marțianu și disensiunile dintre voi au plecat de la Marțianu. Dar ar fi corect și din partea lui Lucian să vorbească direct și să spună cu subiect și predicat toată povestea, ca să nu mai lase loc de interpretări. Oricât de mult respect ar avea față de patronul AMA, dacă nu vorbește direct și zice fără subînțeles, vor fi multe interpretări și vor avea toți de pierdut. Bă, dar hai să facem altceva. Caule, fii atent o secundă. Răspund? Ascultă-mă o secundă. Eu merg la... Răspunde, Lucian, ha. Vă spun un singur lucru. Era Marțianu. Zi, Marțianu. Hai să mergem la detectorul de minciuni. Băi, să mergem la detectorul de minciuni să vedem cine minte și de ce nu minte. Vă trimit eu până la detector să-l aduceți pe Marius. Da, vă rog frumos să nu mai mâncați când vorbiți cu lui, că nu e frumos. Puneți, domnul Lucian. Am un respect deosebit pentru Marius Sama. V-am spus, omul ăsta mi-a schimbat mie viața. Legat de cazul acesta Carol, sau cum se pronunță, eu nu cunosc toate datele problemei și toate afacerile și toate înțelegerile pe care le are el. Deci nu vreau să mă erigez nici o secundă într-un apărător al cutare. Pentru mine AMA rămâne AMA, indiferent ce se va întâmpla, dar nu este mai puțin adevărat că o parte din vină din toată treaba asta o are și Marius, pentru că dacă Marius ar fi spus stop, contul ăsta îi rămâne lui Lucian, cu Lucian am pornit, cu Lucian merg mai departe, nimeni nu mai avea ce să hai că uite, eu mi-asum, uite, eu sunt responsabil de toate. Stai să termin ideea, iartă-mă 2 secunde. Dacă Marius spunea lucrul ăsta, nimeni nu mai putea să spună nimic și nimeni să comenteze absolut nimic, pentru că era decizia patronului. Dar dacă Marius a lăsat un pic ușa întredeschisă și au mai intrat și alte persoane care... Până ce firma AMA nu scapă de intermediari, de speculanți și de lingușitorii aia după acolo și așa mai departe, că va fi cu Lucian sau va fi fără, nu va avea de acum încolo cum să mai funcționeze. Deci Lucian, hai să spun ceva. Din toate punctele de vedere, și economic, și de marketing, și de imagine. Luciane, acum 2 ore când Ascultă, acum 2 ore când te înțepa pe tine Marțianu, mie nu mi-a plăcut, i-am scris lui Calu, eu o să mă iau de acest individ pentru că nu-mi place cum îl înțeapă pe Lucian. E adevărat, mă? Da, mă, da. Eu mi-asum. Toate astea a plecat de la mine. Discuția asta a Dar plecat de ce de la nu vine mine. domnul Marius de la AMA să-și apere business-ul? Că au început să vină... Voi nu-l cunoașteți pe Marius. Dar nu mi-aș dori nici eu să vină, pentru că țin prea mult la el și cred că ar fi așa o chestie nasoală pentru el. Nu e genul de om care să intre. Putem să facem noi 300 de emisiuni, că nu o să intre în viața lui. Ceva. Tu prea ții la toată lumea, dar la tine vă că nu ține Da, nu e nimeni, da. Adevărat că ăsta e adevărul. Bă, oameni buni. Auzi, domnul Lucian, dacă îmi permiteți, aș spune și eu un singur lucru. Vă rog. Eu am înțeles, firma este una, contul este alta, sunt 2 entități diferite care, de fapt, lucrează împreună. Aici e o problemă foarte mare. Când e vorba de atribuit meritele, cam vrea firma să și le atribuie de pe cont. Firma nefăcând sacrificii de niciun fel pentru promovarea, susținerea și acelui cont. Nu, pentru promovare nu, adică nu s-au dat eu vorbesc din ceea ce te privește de când ai explodat cu treaba asta. Eu trebuie să fiu corect și cinstit până la capăt. Firma pe mine m-a ajutat, mă refer la Marius. Marius a fost singurul care mi-a dat o grămadă de bani la început să cumpăr un microfon, să cumpăr cablu, să cumpăr alea. Eu trebuie să fiu corect, fraților. Nu, de asta, dar vorbim acum în ultima perioadă. Și atunci, nu le-a dat Marțianu, că dacă îmi dădea Marțianu, stai un pic,
puneam lucrurile altfel. Eu înțeleg. Dar dacă mă lăsați să termin ideea, o să înțelegeți foarte Eu sunt bine curios de ce Marius n-a ținut cu tine. Adică tu erai calul Aici lui. ai exact asta ce spune Machiavelli, asta vreau să spun și eu. Lăsați-mă să-mi termin un pic ideea. Când este vorba de merite, acum firma vine să-și atribuie merită. Dacă ar fi acum, uite cum a venit domnul Carol și vine cu anumite neînțelegeri, păi domnul Lucian să se descurce, nu firma. Și acum să vă mai spun încă un lucru. Pentru mine, în toată situația asta, știți care este problema? Nu firma AMA, vorbind de patron, nu Lucian, ci intermediarii. Și în primul rând, Lucian nu a fost plătit de AMA, Lucian a fost plătit Păi asta de AMA din banii care i-a produs Lucian. Asta spun, sunt două capete, firma ca patronat și Lucian sunt două capete. Între ele există niște persoane, niște intermediari, care sunt îngăduiți acolo, nu știu sub ce formă sau alta. Nu știu ce calitate are Marțianu acolo, că vorbește că el are calitate în firmă. Din punct de vedere legal, eu nu știu dacă el are vreo calitate acolo. Și pe lângă el mai sunt alte persoane care la fel funcționează acolo. Și eu vă spun, cu Lucian sau fără, această firmă sau acest brand AMA n-are niciodată cum să mai funcționeze atâta timp cât există acești intermediari care de fapt ei dezbină, ei trag și ei vor de fapt să conducă acolo. Și Lucian a căzut exact în treaba asta. Bine a spus Machiavelli. Bă, dar de ce patronul n-a ținut cu Lucian? Cum să iei tu niște oameni care de fapt ăia n-au făcut nimic și n-au contribuit sau aproape cu nimic și cumva acum tu de fapt ăia să-i protejezi și să te dezici de un om care din toate punctele de vedere a făcut tot ce a fost posibil, nu să mențină brandul și firma AMA în viață, ci să o aducă la un nivel care eu cred că n-a fost niciodată. Bine a zis Dani, prea mulți pe un os. Bravo. Pe asta spun. Dar intermediarii, nu vorbim de cei care muncesc. Lucian LG nu a fost plătit de AMA niciodată decât din banii care i-a produs Lucian LG pe contul TikTok AMA. Mi s-a plătit chiria. Domnul Andrei, cu tot respectul, să punem mână de la mână, îl tâlhărim pe ăsta, pe Marțianu, îi luăm telefonul și îl batem în picioare. Măi, oameni buni, vreau să puteți să lăsați, e săptămâna mare, suntem cu pace. Puteți să lăsați, vă rog frumos, pe Lucian 5 minute să ne explice cu subiect și cu predicat. Ascultați-mă, cauza certuri și rupturii dintre ei, vă rugăm frumos. Tot vă spun, fără niciun ascunziș și suntem deja în săptămâna mare și vă spun sincer din tot sufletul meu. Acest cont a fost pentru mine o muncă, dar și o plăcere. Omul ăsta a crezut în mine, Marius AMA. Nici o secundă în viața asta nu o să vorbesc de el, nici dacă îmi sparge mașina mâine și mi-o ia cu crosa de golf și mi-o face varză, eu tot o să-l iubesc. Indiferent ce face omul ăsta. Pentru că, vă repet, la 23 de ani, omul ăsta m-a pus pe mine pe șine. Și niciodată nu o să pot să vorbesc nimic. Cam a fost o neînțelegere între noi acum, într-adevăr. Exact ce spune băiatul ăsta, nu știu cum, Andrei. Nu știu, mâncați-și gura ta de unde vii, cum vii, dar dacă nu le zice direct din suflet, pe bune, tot ce spune 100% adevărat. N-am văzut așa ceva. Probabil că e psiholog, nu știu, e ceva. Da, fraților, ăsta este adevărul. AMA și cu mine am avut o înțelegere la început, de drum. Într-adevăr a fost și Marțianu băgat acolo. Adică și el vorbea cu Marius, și el vorbea cu mine, și el și-a dorit binele acestui cont. Părerea mea sinceră, cu totul știu că o să se supere pe mine, din păcate, Marțianu a stricat probabil cel mai frumos proiect AMA din toate timpurile. Dar și cu complicitatea, prin tăcere, prin, cum să spun eu, prin non-combat a lui Marius. Dacă Marius punea punctul pe I și piciorul în prag, nu se ajunge aici. Marțianu, probabil, vă spun sincer, că și noi nu trebuie să-l judecăm. Imediat. Și poți să te întreb ceva?
Stați să ceva. termin. Nu mai întrerupeți, că se calmează și nu mai spune O adevărul. singură, păi tot de asta e vorba. Eu vreau să înțeleg și toată lumea vrea, și Calu și toată lumea, de ce un proiect care a mers așa bine, de o așa notorietate, a fost făcut varză, pentru care e motivul? Pentru că la un moment... Păi tocmai am spus acum, intermediarii au vrut să pună mâna pe așa ceva. O să moară mama de nu vă... Lăsați-l să vorbească 5 minute, vă rog frumos. Acum cât e pe nerv, că l-am prins și spune tot. Zi, Luciane. Bun. Proiectul ăsta l-am făcut din suflet și din inimă, dar mergând mai departe, dacă Marțianu nu intervenea aici, dar nu-l judec și trebuie să gândim cu toții treaba asta. Fiind de la începutul acestui proiect, nici de cum ce spune el, că el a fost proiectul lui, că a fost... Nu, a fost și el implicat în ideea în care la începutul acestei înțelegeri între mine și Marius m-a susținut moral, atenție, nu cu bani, nu mi-a trimis în viața lui 50 de lei, 100 de lei, 100 de euro, 500 de euro. Niciodată, mă refer de la începutul acestui live. Mergând mai departe, am un sentiment că are un pic de dreptate în momentul în care contul urcă sus și lui nu îi se dau deloc atenție, nu i s-a dat atenție. Iar eu l-am rugat să înțeleagă faptul că acesta este un live destinat muzicii. Este un live pentru oamenii care ascultă și care cântă. Nu puteam să bag în chat decât oameni care sunt implicați în fenomenul ăsta al muzicii. Nu cred că am avut vreodată pe cineva care să nu fi cântat și să fi venit în emisiune ca pur și simplu invitat și el să fi fost zugrav sau eu știu altceva. Și de asta cred că el s-a simțit un pic dat la o parte și un sentiment de mândrie a intervenit pe lângă Ama, pe lângă Marius și a spus: Marius, uite ce faci, mă dă la o parte sau ceva de genul ăsta. Așa cred. Dar, încă o dată, vă repet, cred că mulți dintre noi... Imediat, Marțiane, se bate la o parte. Stai să termin, Lucian. Nu șmecherește. Acum îl băgăm pe Marțianu, vă rog frumos. Dacă eu nu înțeleg șmecherește, cum să opresc un proiect de mi-aduce bani, indiferent că e Marțianu sau e Marius, știi? A primit verde de la Marius să vorbească pe față. Te ascultăm, Marțiane. Da. Aici lasă să termine, că vreau să termine ca să stabilim toate lucrurile astea de la început, ca să înțelegeți exact ce și cum s-a întâmplat. Adică, spune ce ai de spus. Termine ce ai de spus. Păi am spus, gata, nu mai am ce să spun. Bun, înainte să înceapă Marțianu... Hai să spunem, să spun că Lucian vă că... Stați puțin, alo, că nu așa să faci emisiunea. Ascultați-mă puțin. În momentul de față, până să-i dau dreptul la replică lui Marțianu, vreau să răspunzi la o întrebare sinceră și din suflet, Lucian. Da. Dacă patronul Ama, domnul Marius, să-i dea Dumnezeu sănătate, va pune piciorul în prag și îl va îndepărta pe Marțianu din proiectul Ama de pe TikTok și îl roagă sau îi va propune lui Lucian LG să revină, o va face? Bă, eu nu credeam, eu nu ți-am urmărit emisiunea, dar nu credeam că sunt așa de grele. Lăsați-l să răspundă, vă rog frumos. Băi, m-am înarmat cu multă, cum să spun eu, nu, n-aș reveni. Bă, a văzut potențialul lui. Ești prost? Nu e vorba de asta. Hai, bă, din gură și las-o așa cât vrei pe tabloul ăla. Nu, vă spun de ce n-aș reveni și o să vă spun de ce. Poate dezamăgesc pe multă lume cu treaba asta, dar eu vă spun sincer că așa am fost toată viața mea. Eu m-am simțit dat la o parte. Pe mine, în sufletul meu, după 2 ani de muncă pe un cont, m-am simțit jignit, m-am simțit umilit, m-am simțit bagiocorit, m-am simțit în toate felurile. Pentru că nu meritam să mi se întâmple asta. Că-ți cer scuze, rămân scuzele, dar la mine nu mai e același lucru. Eu sunt sincer și dacă astăzi nu vei face asta, înseamnă că mi-o vei face peste 3 zile. Aici minți. Aici, domnul Lucian, numai puțin, Alin. Domnul Lucian, tu ai vrut să pleci. Una este demnitatea și, într-adevăr, prin ce ai trecut, cum ai spus, este posibil să mai treci peste 3 luni, 6 luni. Alta e să știi că, de fapt, Marțianu nu e singurul care trebuie îndepărtat de acolo.
Bă, dar vedeți că acum eu nu țin partea lui Marțian. Ai văzut-o? Ai văzut-o Lucian pe asta, acum, Lucian? Eu să Dacă vorbesc Lucian- acum, calule, dar să stea oamenii pe Dacă mute, nu Lucian a termină plecat nimeni. singur că nu vrea să le mai dea parte la ăștia. Lăsați-l pe Lucian să termine răspunsul la întrebare, vă rog frumos, că nu mi-a terminat răspunsul la Nu, întrebare. fraților, nu m-aș întoarce pentru că dacă eu n-am trădat pe nimeni, eu m-am simțit trădat. Și pentru treaba asta prefer să o iau de la zero, de la minus zero și de la audiențele alea mari să pornesc eu singur. Vezi, La câtă Luciane, vezi, la câtă Luciane, experiență are acum Lucian, la câtă experiență are acum Lucian, el o să-și facă un altul cont, acum pleacă de la zero și 100% în 4 luni, în 5 luni de zile își revine. Și atunci merge sângur cu sabia lui. vezi, Luciane, tu 3 săptămâni. vezi, Luciane, tu știai doar Calul TV Show, omul care înjură, dar tu nu știi ce fac eu pe platforma asta. Băi, tot respectul acum. Da. Auzi, Luciane, și încă ceva, vezi că numai creieri intră aici, numai creieri pe bune. Încă o dată, acum dăm dreptul la replică lui Marțianu, dacă a terminat Lucian de explicat. Vă rog frumos, toți pe mut, uite să-l ascultăm și pe Toată băiatul lumea ăsta. pe mut, hai să-l ascultăm și pe Marțianu. Da, deci fiți atenți toți, dar lăsați-mă să vorbesc, ai înțeles, Luciane, te rog, te-am lăsat să vorbești. Nu te bagă nimeni, nu te deranjează nimeni. Stai o secundă că trebuie să mai intre cineva în live aici, că să nu spun ceva greșit. Vreau să dau un share, o secundă, că nu știu unde e. Stai un pic. Așa, gata. Deci fiți atenți. De la început, proiectul ăsta a fost făcut, eu am luat canalul de TikTok, eu i l-am dat lui Marius, ai înțeles? Marius nu iar de-a lui de treburile astea, înțelegi? Și l-am băgat pe Tistu în proiectul ăsta. Acum Lucian, când a văzut chestia asta, m-a sunat pe mine. Ai înțeles? Domne, vorbește cu Marius să mă bagă-mă pe mine. L-ai băgat pe Tistu acolo că eu am făcut radio, că am făcut în fine. Lucian nu avea aparatură, avea doar locație. Ai înțeles? Toată aparatura care o are Lucian în momentul de față e aparatura lui Bose, care a murit, Dumnezeu să-l ierte. Ai înțeles? Toată aparatura care e și a rămas lui. Aparatura nu a mai cerut-o nimeni. El a pur și simplu a venit ca moderator cu o locație. Ai zis, s-a pus aparatura la dispoziție, s-a pus cont de TikTok la dispoziție. Ați înțeles? Și acum Lucian, într-adevăr, e meritul lui că a crescut contul, dar el pur și simplu asta nu înțelege. El a fost moderator la o emisiune care a făcut-o pe TikTok. Într-adevăr că pe parcurs și-a mai cumpărat el aparatură și ce-a mai făcut el, asta e ok, noi am înțeles. El, proiectul ăsta când a fost început, când a fost conceput, a fost conceput ca o televiziune online. Cine a conceput acest proiect? Stați puțin, nu vă băgați, că e fierbinte rău subiectul. Ia fiți atenți aici. Bă, Marțiene, să-ți trăiască familia și tot ce iubești, că mi-a mai venit așa una la ureche. Bă, care o futeți pe asta, mă, pe Morgana? Eu? Frate, nimeni, Morgana face și parte asta din staff termină foama de 20 de ani, nu de acum. Bă, frate, ascultați puțin, cine o fute pe Morgana? Că dacă Lucian LG continua la AMA, nu mai avea unde să-și pună poze și să-și facă reclamă domnișoara Morgana. Păi de ce nu mai avea? Ce treabă are Morgana? Morgana. N-are legătură cu nimeni, cu nimeni. Alina Morgana este, bă frate, Alina Morgana stă în spate la multe proiecte, ea lucrează de foarte mult timp în studio, lucrează de peste 20 de ani în studio AMA. Ai înțeles? Nu are nicio treabă. Păi și ai spus că ne zice adevărul, Marțiane, și Lucian râde la tot ce spui. Păi să râdă el, frate, el poate să râdă, eu spun ce... Băgați-l pe Tistu, el spune că nu e adevărat. Păi n-am spus că nu e adevărat, spune-mi, te rog. Deci, hai să o luăm de la început. Cu ce să o luăm? Cu ce vrei tu? E bună Morgana, mă? Eu te-ai zis să tac, eu am trecut și te-am Păi da, mă, dar nu ți-am spus nimeni, pur și ascultat. simplu proiectul ăsta urma să deci Al cui e ăsta proiectul? Cine a făcut proiectul ăsta? Eu. Și eu de ce am vorbit cu Marius atunci, dacă e proiectul tău? Păi tu ai vorbit, eu am pur și simplu... Marțiene, tu n-ai nici acces pe cont și tu spui Păi nu că am e vrut eu, mă, proiectul să am tău? acces, uite, din cauzele astea, că ai venit tu și veneai și spuneai că îmi furat eu banii dacă aveam acces. Eu nu am vrut să am acces. Că aia a fost o glumă, n-a nicio treabă, nu te-a O acuzat. glumă, dar cum spui o glumă din moment ce... Cum poți să faci o glumă din moment ce eu te-am... Păi da, mă, uite, și eu pot să fac o glumă, băi. Tata. Și eu pot să fac o glumă cum a făcut-o Lucian acum, că uite, fac și o glumă, că așa mi-a zis mie cineva că Morgana cântă playback pe vocea la fata aia oarbă. Am făcut și eu o glumă că e de TikTok. Plăte, mă, că nu e adevărat. Ce ai, mă, calule? Ce vorba să mă dacă nu? Băi, stați puțin, Da, stați puțin, că a am fost și eu... ideea proiectul când a urmat să se ducă la, adică să înceapă să emită non-stop Băi, Lucian. băi, ia stai, bă, puțin, Marțiane, ia stai puțin. Calule, câți bani ai făcut pe TikTok? În câte luni?
De când ți-am dat contul meu. Păi vezi, ăsta a făcut un cop, băgați și pula în gură și vrea toți banii. Vezi că de acum încolo îmi dai banii pe tot ce ai făcut. Păi cine? Stai puțin, că aici nu e vorba de bani, nu a cerut nimeni niciun $1 de la Lucian. Asta nu se înțelege. Păi tu ce vrei, mă, până la urmă, Marțian? Nu știu, dar Lucian e fraier de meserie. Eu să moară, mă, dacă mai dădeam niciun cont la nimeni. Nici să mor prea. Dar contul nu a fost nicio secundă în posesia lui, ai înțeles? Pe contul ăla are număr de telefon, nu a fost cont. Lucian a putut doar să se logheze pe cont. Asta a fost. Bă, tu ce vrei până la urmă, Marțiene? Mai scos de pe cont? Acum ea mai intră, vezi, mai poți să mai intri, că nu mai poți. Ce am? Să moară cea mai scump, de nu Ia puneam intră, filme. hai. Dacă poți să mai intri, eu îți dau ce... Auzi, mă zicea cineva să ies după el de nu puneam filme porno, să alegea praful și gata. Bă, dar nu i-a spus nimeni să iasă, asta nu înțelegeți. Marțiene, dacă intru din nou pe cont, îți cer scuze? Ia intră, hai, intră. Păi eu cred că intră. Hai, mă, că ai zis că filme porno, Luciane, e pune proiectul tău. Hai, Luciane, pune filme porno cu mine, îți trimit cu Păi pula hai, mea. mă, intră, dacă poți să intri, intră. Ești la calul în direct. Îți cer scuze și recunoști că a fost vina ta că s-a terminat cu proiectul ăsta? Da, ia intră, hai să văd. Deci reține. Dacă nu recunoști și nu mai ești nesimțit și spui că nu ți-ai respectat înțelegerile care le-ai avut. Nu te-am făcut nesimțit pe tine. Tu ai spus, păi nu, ascultă-mă, tu ai spus că nu vrei să mai intri, păi da, pentru că acum s-a făcut o firmă, de acum încolo toți am stabilit că cine intre o să fie contract, nu mai e ca înainte. Până acum 2 ani, unde, Doamne iartă-mă, sunt toate proiectele tale care le-ai făcut tu? Păi ia intru pe cont, Luciane, dacă spui că intru pe cont. Și dacă intru pe cont, îți cer scuze? Nu, eu zic că dacă... scuze, hai, intră pe cont. Băi, dacă poți să intri pe cont... Cu doi factori, Luciane. Dacă te împula goală să le intră, eu îți dau voie să intri pe cont, dacă poți să intri, hai. Eu mă dezbrăcam în pula goală și vă închideam. A, și eu să mor aici, dacă nu direct cu pula. Unde are el dreptate, dar vorbim... Mi-o frecam în direct, mi-o frecam până să închideam. Știi unde are el dreptate? La modul că, bă, dintr-o dată, știi? Și aceea, într-adevăr, da. Păi da, mă, Maca, dar stai o secundă, dacă dar eu nu vă am înțeleg pe voi, Marțieni, eu nu vă înțeleg șmecherești. Mă, dacă ăla producea... Păi da, mă, dar nu da nimeni afară, frate, urma să, adică să facem, să... Bă, Marțiane, și care a fost problema ta? Și el nu i-a mai convenit și a plecat. Ce vrei să fac? Eu o lăsam așa cum era. Opa, am primit 2 întrebări puternice. Marțiene, să-ți trăiască familia de... Eu o lăsam așa cum era. Stați puțin. Marțiene, răspund sincer cum a răspuns și Lucian. Dacă așa a fost conceput proiectul de la început, de ce nu l-a interesat pe Marțianu acel proiect timp de 2 ani? De ce nu a mai angajat și alți oameni să ajute proiectul să crească? De ce atâta timp cât se făceau bani de semințe? Calule! Nu a încercat, lasă-mă să termin, nu a încercat să ajute proiectul. De ce nu-l interesa cine intra și cine vine? De ce era doar Lucian și când nu intra el live, era închis contul? Dacă tot era proiectul de la început să-l crească și să devină televiziune. Și-a amintit după 2 ani că are un proiect, după ce a devenit contul viral? Ascultă-mă, tu pleci pe cale greșită. Nu mai dați vina pe Marțianu, că butonul apasă Marius. Nu mai aruncați pe Marțianu, că nu face Marțianu ce vrea el fără... Înțelegi tu? Și Lucian e el pe ea, sau băi, ascultă o secundă, Lucian, el are o emisiune, are emisiunea lui, da? Lucian a început să spună că el e studio AMA, dacă vă uitați la toate live-urile și astea, și Lucian nu m-a deranjat pe mine, a deranjat pe tot staff-ul AMA, prin ce a făcut. Și el a plecat, pur și simplu la inițiativa lui, nu l-a dat nimeni afară. Eu, dacă spun adevărul aici, dau cu ăsta în aer. Le-a convenit la toți, mă, să plece. Să moară, mă. De ce? De ce? Păi de ce le-a convenit? Păi le-a convenit. Ia vezi, nu mai intră Lucian, nu mai poate să mai intre. Păi nu mai poate să intre, că ei scos telefonul, accept. N-ai mai intrat, Luciane? Nu mai merge să intru, gata. Păi da, tu ai avut dispozitivul conectat, tu asta nu spui la oameni, că tu... Ce umilie Lucian, că da, nu mai pot să intru, nu mai pot să intru. Auzi, bă, să moară familia mea, Marțiane, și ce zădeam eu? Nimic. Mai puneam și pe cineva să dea în picioare. Ce a spus Marțianu puțin mai devreme? Că eu eram ce eram. Bă, ia stai, mă, Luciane, că vreau să te întreb o întrebare. Indiferent ce a făcut, nu, pe esențială. Indiferent ce a făcut Marțianu, da? Indiferent. Putea să facă ceva Marțianu fără acordul Marius? Nu. Păi și atunci ce tot o înțelegi ideea? Niciodată. Patronul a dat dispoziția asta și de la el s-a dus toate. Ascultați-mă puțin, ca să înțelegeți un lucru. Unu. Eu nu am spus în viața mea că sunt eu AMA.
Niciodată în Păi viața... uite-te, mă, frate, la live-urile tale. Tu Băi, ai spus Marțiane, dar vreau să te întreb și eu ceva, că Ți-am oricum spus eu? Uite-te la live-urile tale, tu ai spus că ești ama. Am spus eu vreodată că sunt eu ama? Păi a promovat AMA, mă, ce nu înțelegeți. A promovat omule, AMA, dar vezi dacă nu spunea AMA și spunea Lucian, nu era interpretat că el vrea să-și facă singur imagine și exclude AMA. Ce tot vorbiți, prostii? Auzi, Lucian, am o singură întrebare. Am o singură întrebare că s-a pus. Auzi, lasă, Martine. Auzi, Lucian, am o singură, Lucian, am o singură întrebare care s-a pus de foarte multe ori în chat. Vorbim din punct de vedere legal, nu vorbim de cont de TikTok care îl poate avea oricine acces și așa mai departe. Vorbim din punct de vedere legal, ce calitate legală are acest marțian în firmă, nu la cont. Prințesa de Aur la noi în studio, cu toată formația, să fie atmosferă. Come on! Live, la noi la AMA, toată lumea prezentă de la ora 9. Nu uitați că de la 23 și 40 de minute... Păi da, mă, promova canalul. Hai să-ți mai caut, da. Cum ăsta e zdravă La la cap? noi la AMA, nu la mine la AMA. Păi da, exact. Păi da. Păi da, și ai promovat AMA, nu ai promovat AMA. Tu ai spus mai devreme. Păi și cum faci promovarea, mă? Cum o Că de asta ai faci? făcut toate astea. Bă, vorbești prea mult când spui la noi la Bă, omul Pro are TV. mintea undeva în Ai în vacanță. emisiune când spune bine ați venit la noi la Pro TV. Băi, Marțiene, vezi de ce am plecat eu? Uite din cauza ta, Marțiene. Vreau să spun și eu două vorbe că mă retrag. Calule, vreau să spun și eu două Lucian, vorbe. în sfârșit ai spus-o. Ăsta e nebun, ăla e nebun, toți suntem, tot ce am Lucian, ascultă la mine. Continuă fără tine, Lucian. Lasă-mă să spun două vorbe că vreau să mă retrag. Lucian, într-un cuvânt, bine ai făcut că ai plecat de la AMA, ascultă la mine. Într-un cuvânt, bine ai făcut că ai plecat de la AMA, că tu ești capabil să te ridici singur pe picioarele tale. Ai înțeles? Deci o caracatiță foarte mare acolo, care oricum încercau să te sepe toți pe tine. Dacă nu făceam live-ul cu Nicolae Guță, Marțiene, mai veneai acum să spui că e contul tău? Păi dar spus că e contul meu, e contul firmei AMA. Tu o dai cum îți convine, mă, când faci proiectul, l-ai făcut tu. După aia contul e al lui AMA. Alea sunt ale firmei. Alea, nu-ți că îl bagi pe Marius Aiurea în toată treaba asta. Păi cu ce-l bag pe Marius Aiurea? Pentru că proiectul ăsta a fost conceput pentru firma AMA. Și l-ai gândit tu. Da. Dar contul e al lui AMA. Da. Și eu cui am făcut reclamă, ție sau lui AMA? Păi bă, frate, tu ai fost moderator la o emisiune. Bă, lasă-ne, dracu. În cadrul la AMA. Și cam ăla haideți la mine la AMA sau haideți la AMA. Să urmăriți. Bă, nu ți-e rușine. Știi ce spune Capatos? Bă, nu mai intra niciunul în nicio emisiune după mine. Auzi, bă, dar de ce nu faci Al Pacino, Lucian, vă pup, domnul Andrei, vă las. Lucian, ești puternic, fii atent aici la mine. Tu du-te mai departe, ai cuvântul meu de onoare dacă n-ajungi să depășești ce ai pierdut. Ai înțeles? V-am pupat. În spatele AMA sunt, în spatele AMA e un staff, ai înțeles? Da. În spatele meu n-a fost nimeni, Marțiene, niciodată. Niciodată în contul AMA, cât timp a stat eu 2 ani de zile, nu a stat nimeni. Singurul om care m-a ajutat din când în când a putut și el, a fost Răzvan. Și pe Răzvan tot eu l-am adus. În afară de Răzvan, n-ați venit niciunul din firma AMA, măcar să vedeți unde e studioul AMA. A venit Hans o singură dată. Care studio AMA? Întreabă-l pe Stelică dacă știu. De unde emiteai tu emisiunea ta, nu studio AMA, că studio AMA e în Bercen de 30 de ani. Eu vorbesc despre studioul TV. Păi stai așa, studioul TV? Băi, exprimă-te, fii explicit. Băi, Marțiene, problema ta e că nu te băga în live când era 70.000 de persoane. Asta e problema ta. Nu-i, frate, problema asta. Ei, că nu e asta. Asta vrei să ai meritul, că ai făcut tu contul. Vreau să spun un singur lucru în încheiere. Nu mi-am dorit niciodată să aduc atingere de imagine acestui studio pe care eu îl respect enorm. Pe Marius AMA îl respect enorm. Îl iubesc. Pe toți cei care sunt acolo. Chiar și pe nebunul ăsta. El nu și-a dat seama ce a făcut. Pentru că a stricat cel mai frumos proiect AMA posibil. De pe toată platforma nimeni n-a avut... știi tu că am stricat și de unde știi tu că proiectul ăsta nu o să aibă... O să meargă cu pula.
m-aș bucura din suflet să ai dreptate și m-aș bucura din inimă să aveți reușite, pentru că eu nu sunt un om răutăcios, nu-mi doresc, tocmai că n-am vrut să fac niciodată info, am spus doar așa, cu ceva că am plecat de acolo. Multă lume mă întreba, dar de ce ai plecat? Îmi scriau oameni în chat, ai vrut mai mulți bani, că ai vrut cu tare, nu le răspundeam, mă făceam că nu văd. Adevărul adevărat este, fraților, Ce o să faceți voi cu contul ăsta, mă? Au intervenit alte persoane care au venit cu tot felul de idei, care aceste persoane au venit după live-ul cu Nicolae Guță. Acum un an de zile nu mă suna nimeni să mă întrebe nici ce fac. Niciunul din studioul AMA nu știu unde este studioul AMA Studio TV. N-a venit niciunul, nu m-a ajutat nimeni cu nimic, cu bani, cu nici atât. În afară de Marius Ama, pe ăla îl iubesc, indiferent ce mi-a făcut, cu toate că e vina lui. Că acceptă, că nu acceptă, trebuie să spun lucrurilor pe nume. Este vina lui că s-a ajuns aici. Eu nu plecam aici de la AMA dacă Marius punea piciorul în prag. Dar chiar și așa, eu îl iubesc din suflet și din inimă, tot tatăl meu îl consider, studioul AMA, este studioul care m-a pus pe picioare la 23 de ani, m-a ajutat și eu niciodată în viața mea nu o să pot să vorbesc vreun lucru greșit. Dar îmi rezerv dreptul și cred că sunt mulți în asentimentul meu care să spună, bă, și eu, Luciane, dacă eram în locul tău, făceam la fel. Pentru că după 2 ani de muncă pe un cont, că eram moderator, că era planul cu lucrutare, nu m-a căutat nimeni. După 2 ani, după ce am bubuit cu Guță, au început tot. Ăla e șeful, a venit, ăla e director, ăla e cu tare, ăla e cu tare. Păi dacă erați, unde erați mă acum un an de zile? Calule, fii atent că ai o persoană aici, 7 frați, bagă-l că face parte din studioul Te pun, AMA, Marțene, și urez succes și baftă și îți dau cuvântul. Stai o secundă aici, te rog frumos, Luciane, stai o secundă, nu ieși, că după aia nu mai... Bă, frate, eu am lămurit ceea de lămurit. Stai să-ți vă spun ceva, eu am lămurit. Revin, mă duc până la toaletă că nu mai pot. Iertați-mă, știu că Pune-te pe mut și stai aici, dar nu ieși. Ascultă, e Hans aici. Nu mai e Hans, că a murit. 7 frați aici, Hans n-a murit. A căzut, nu mai a dat gaz. De frații Hans. Păi să dea gaz, mă, că nu e în gaz. Uite-l, mă, l-ai băgat sus aici. L-am băgat eu, bă, dar nu se conectează. Mai într-o dată, ăsta, 7 frați și 2 surori. Mai într-o dată, frățioare. Dă-l jos ca să poată să mai intri o dată. Da, mai dă restart de tot la ăsta, la... Te caci, Luciane, sau ce faci? Să pișe, mă, și el, nu-i normal. Nu se cac. Auzi, mă, să-mi dai parte la bambul, la Giuletu. Auzi, ăsta pentru un cont vrea tot meritul. Că a făcut un cont, că el a făcut, eu cum ți-am... Asta a făcut un cont, Lucian se cacă, noi vorbim. Da, bă, dar tu ai făcut contul, dar cine a stat pe contul ăla? Păi băgați-și pula în gură, așa a făcut și ăsta. Păi, auzi, Alin, Lucian s-a dus să le dea ce merită. S-a dus să le dea parte. S-a dus acum la toaletă. Păi bă, muistule, tu nu vezi că ăsta a creat decât contul? Exact ce ți-am făcut și eu. Te-am ținut aici, pe TikTok. Te închideau în continuu. La 13 ore erai închis. 13 ore rele. Te-am ținut de 8 luni, ești în continuu, pe aici, pe vârâl. Ești vârâl pe tot TikTok-ul ăsta. Să-mi dai banii de timpul la mea. Uite, ăsta vrea bani. Păi nu știu pe ce vrea marțianul ăsta. Marțiene, dar tu oricum trebuie să te predai din cauza că v-ați dat în primire prin America. Ce mai faci, mă, cu contul ăsta, frățioare? Alinet, vezi că tu te-ai implicat mai mult decât ei s-au implicat ei la Lucian. Că tu te-ai implicat, ai mai venit pe live-ul ăsta. Am venit aici pe live, am făcut catering, eu am făcut... Ei nu știau nici măcar ce se întâmplă în studio. Uite lumea, banii lui Alin, banii mei, Pulanciule, dă bani. Lucian a spus că ei nu știau nici măcar unde este studioul. Nu știau ce se întâmplă zi de zi, nu știau cine va fi invitat, nu știau absolut nimic. Eu vreau să spun o chestie și închidem. Lucian LG, că mă știți toți după platforma asta, nu-l știți pe scandaluri, nu știți pe astea, îl știți pe content frumos. Nu a închis. Mă duc și eu la culcare că e 6 dimineața. Sper că ați înțeles, care ați avut creier să auziți și minte să ascultați. În orice seară, dacă vreți să mai vorbim alte subiecte cu Lucian, vorbim cu cea mai mare plăcere, cu proiecte, cu tot ce trebuie. Nu este pe scandal, faceți-vă voi emisiunile voastre. Ce că e om din AMA? Cine e 7 frați? Hans? Cine-i, mă? Îl știi pe Hans? Salutare. Dacă vreau să vă spun și eu ceva, 2 secunde. Ascultați-mă atent. Andrei, 2 secunde. Bună seara și mă scuzați de deranj. Da. Am avut o discuție în trecut
am avut o discuție foarte aprinsă cu Adrian Simionescu. I-am spus așa, Adrian Minune înseamnă nu doar Adrian Simionescu, ci toți aceia care am participat la cariera lui de 10 de ani. A fost foarte supărat, la un moment dat am fost la cuțite cu el, ca după aceea să redevenim prieteni și parteneri. În toate aceste aspecte este foarte greu de explicat o muncă care durează de 10 de ani. Deci e vorba de atât de multe evenimente că n-ați avea timp să le cunoașteți pentru că nu se pot spune. Sunt foarte multe evenimente. Iar lucrurile astea spuse pe scurt și la nervi n-au cum să lămurească. Nu poți să povestești o perioadă așa de lungă cu atât de multe fapte cu mii de persoane care făceau parte din AMA în 3 cuvinte. Nu ați avea cum să înțelegeți. Deci toate aceste lucruri, îmi pare rău că din nefericire apar niște valențe din astea, gen bani sau așa. Nu este vorba de bani. Bă, 7 cai. Ce treabă are Adrian, ăsta, copilul Minune, cu ce spui tu aici? Dar aici nu vorbim de cariere. Ceea ce spun eu acum aici, vreau să zic doar AMA. Și atâta, vorbim de cariere de 10 de ani. Nu, neînțelegerea nu. Neînțelegerea a fost dată de faptul că Lucian nu a mai vrut să continue cu noi alături. Deci noi am vrut să participăm în această emisiune la un alt orar, la o altă oră. Dar de iar când el n-a v-ați acceptat implicat în treaba asta. emisiune? Dar de când v-ați implicat în emisiune? 2 secunde. Implicarea în emisiune înseamnă, ascultați-mă puțin, înseamnă toată acea creație, acele melodii care erau puse în emisiune, erau creația studioului și oamenilor care au participat la studio. El n-a pus muzica lui Lucian. Domnul 7 Măgari, Cai, eu cred că dumneavoastră... Dacă vreți să facem mișto, facem mișto. Ăsta este un pseudonim și l-am făcut... Putu-ți Grejania, mătii, să-ți fut. Nu ai de ce să înjur, dacă vrei să lămurești niște lucruri. Pot să vă întreb și eu ceva, domnul... Ce treabă are? Domnul 7, frați, pot să vă întreb și eu ceva. Băi, nu-l întreba. Dumneavoastră faceți o confuzie. Noi aici nu vorbim de studioul AMA, ci vorbim de canalul de TikTok AMA. Bă, l-ai întrebat? Faceți o confuzie. Perfect. Eu 2 secunde. La început, ascultați-mă puțin. Stați să vă pun o secundă și întreb. La început eu am editat acele filmulețe care sunt. Ascultați-mă puțin. Bă, alo! Stați o secundă. Voi să mă ascultați pe mine, că sunteți la mine în emisiune 2 ani, de ce pula mea nu v-ați implicat, mă, la proiect? Și mai vreau să spun ceva. Muzica de care vorbiți dumneavoastră se poate pune și de pe YouTube, pe TikTok. Da. Creația dumneavoastră, dar să știți că în ceea ce privește canalul de TikTok AMA a fost doar un singur reprezentat și timp de 2 ani nu a vrut nimeni să apară. Și n-ai nici conexie și ești prost. Cineva a spus că nu-i Hans, ci că ar fi Marius ăsta care vorbește. Da. Când au început să devină viral... Videourile acolo sunt editate de noi. Nu le-a editat Lucian. Sunt niște videouri puse pe canal. Tu ești cine? Ești Hans sau ești Marius? Să moară familia ta dacă min 7 cai, dacă min să moară familia ta. N-am de ce să mint, eu nu mint, eu vreau doar să zic că e foarte complex, nu poți să lămurești o muncă atât de multă în 3 cuvinte. Stai 7 frați, pe editările voastre, dacă nu erau promovate de Lucian pe canalul respectiv, ajungeau pe 3 laptopuri și acolo rămâneau. Să moară familia ta. Nu, ele până să fie puse pe canal au fost vândute milioane de exemplare. Ele doar au trezit niște amintiri. Acele piese au fost hituri. Și n-au fost a resuscitat toată treaba asta. Și dintr-o dată, ce să vezi? Ați reînviat toți pe vorba aia, tot vine învierea. Băi, Aline, lasă-l încet, mă, să vorbească și dreptul la replică la toată lumea, poate mâine să aflăm notele. Să știți că faceți o confuzie. Canalul lui Lucian, canalul AMA Music nu s-a ridicat nici pentru că a pus muzică din ce ați făcut dumneavoastră mai de mult. S-a ridicat în momentul în care Guța a apărut pe acel canal. Până atunci făceau bani de semințe. Făceau bani, cum spunea Lucian, de-abia își permitea să-și plătească ce este acolo. Vorbim despre bani aici sau despre ce vorbim? Păi de ce să vorbim despre bani? Pe mine nu mă interesează bani. Păi până nu s-au făcut bani. Nu e vorba de bani. Noi n-am luat niciun bani. Lucian n-a venit nici măcar cu un suc. Măcar un suc. Șefule, vorbești mult până să se încaseze bani pe contul ăsta de TikTok, bani grei, nu frimituri. Nu au fost discuții și probleme. Cine a înțeles? Acum când a început să facă Lucian să bubuie cu TikTok-ul Univers și cu Hugo și cu Bog Piar și cu toată nebunia, au început discuțiile. Ce pula mea o mai lălăim și nu vorbim direct la subiect? Asta, despre asta este vorba. Timp de 2 ani de zile nimeni nu a vrut, nu l-a interesat. Domnilor, vă rog frumos, hai să ne respectăm între noi că ăsta. Domnul 7 cai, sunteți pe mut, v-ați dat mut singur. Poți să vă... Băi, 7 cai, scoate mută, apasă acolo jos. Da. Marius, mă auzi? Eu sunt Hans, nu sunt Marius.
Bă, du-te, dracu. Dacă nu știu cine e. Bă, du-te, dracu, deci. Auzi, mă, Marius, nu știu Bă, cine e Hansule, să n-ai zis ridice de nimic propriul lui interesant. patron. N-ai zis nimic interesant. 2 ani nu v-ați băgat când... Deci ascultați-mă puțin. Bose ca să-și ia sculele alea și a vândut mașina. Și sculele alea acum sunt la Lucian. Vi se pare corect că Lucian nu a salut să pună o floare la mormântul lui Bose? Dacă are acel băiat, dacă are acte pe sculele alea cumpărate, poate să-și le revendice oricând. De simplu. Păi e mort, băiatul ăla a murit. E mort ăla, e mort, mortul Să-i să dea Dumnezeu sănătate, să-i fie țărna ușor. Da, să-i dea Dumnezeu sănătate, să aibă parte de pomană. Oamenii ăștia au pretenție ca Lucian să ia și toată aparatura din banii lui. După ce Dar eu n-are remunerat nimeni vreo pentru ce a pretenție. făcut. Noi am vrut să continuăm, 2 secunde. Noi am vrut să continuăm pe un canal împreună. Unul la o oră, altul la o oră. cum Care e să problema? continui El a vrut să fie numai când ăsta. Cum să continuați, bă, voi n-ați făcut nimic 2 ani, vreți să continuați pe pula lui ăsta? Da. Are brânză pe pulă. Păi dar stai 2 secunde. Dar el cum a luat piesele din repertoriul AMA? Da, mă, A fost ale lui? lasă asta. Auzi 7 frați pătați. Îți spun un lucru. Continuați Dacă vrei să vorbești corect, vorbește corect. Dacă vrei să faci mișto, fă mișto. Eu e vorbesc corect. acum dimineața. Tu spaștele motivezi, nu te ridică. Îți spun așa, continuați ori tu, ori Marțianu sau care mai sunteți intermediari pe acolo și care faceți voi acum pe grozavi, continuați voi și demonstrați că veți reuși vreodată în viața asta să țineți canalul la același nivel. Și atunci noi și fiecare dintre noi o să recunoaștem toate meritele și așa mai departe. Dacă nu reușiți să faceți lucrul ăsta pe Lucian, sunteți pa. Andrei, dar ei ca firmă, ce au susținut timp de 2 ani de zile? Exact. Ascultați-mă să vă explic și eu puțin o chestie. Ascultați o secundă. Au fost situații în care anumiți copii sau tineri erau necunoscuți. Ăsta se grăbește, mă, să Au fost foarte multe situații în care așa ziși artiști erau necunoscuți. Așa, și pe ce canal i-ați promovat? Ia stați că vine bomba acum. Noi am fost o echipă de IT. Frați, 2 secunde. Unde sunt drepturile de autor pe care Lucian le-a folosit? Că trebuie l-a acuz pe Lucian că a folosit drepturile de autor. Unde s-au dus? Omul v-a promovat. 1. 2. Toate canalele AMA care sunt pe TikTok sunt 0. Singurul canal de valoare este ăsta unde a fost Lucian. 7 frați. Despre ce vorbim noi aici? Îmi spui că a promovat piesele de la AMA? Păi le au drepturile de autor și la Orda și la Uniunea Compozitorilor. Bani pe care îi încasează Marius. Omul a muncit pentru voi și v-a fost loial 100%. Și Marius este diplomat și decent. Că nu spune multe. Eu am îndoială și cu ea 5.000 ciordiți de pe cont. Da. Eu am îndoieli mari. Știm cu toții că el i-a furat. Domnul Carol, știm cu toții că el i-a furat. Da, pe eu mi-am dat seama de la început, dar am tăcut din gură, am zis hai să nu mă bag. Domnul Carol, mâine seară, la orele 21 ora României, putem să începem. Dar tu unde pula mea te grăbești, mă, că emisiunea... Lasă-mă, mâine seară, domnul Carol, la ora 21 ora României. Dacă sunt în țară, da, cu cea mai mare plăcere. Că ai conexie peste tot, Carol. Aveți internet peste tot, domnul Carol. Am internet, dar s-ar putea să am și o treabă mâine seară. Dar ținem aproape, că nu mâine seară, orele 21, 7 frați, mă mai auzi, te-ai pus iar pe mut, mă auzi 7 frați. Deci, frate, 7... Carol, de astăzi suntem o familie. Să vă dea Dumnezeu sănătate, eu nu vreau niciun ban, eu vreau doar să se facă dreptate, pentru că vă spun ceva, AMA caută 2 secunde, că la AMA caută talente pe care nu face decât să le promoveze în interesele casei de producție și anume firmei lui Marius, în interesele lui. Pentru că el știe să-și protejeze foarte bine interesele și o face cu exactitate de vreo 30 de ani. Domnul și noi îi facem testiculele mari lui AMA, pentru că îi facem reclamă. Domnul Carol, dar uite, am primit anumite private că acest Marius este homosexual, e adevărat? Nu mă interesează viața lui privată, nu am nicio... Ascultați-mă puțin, lăsați-mă să vorbesc puțin. Spune domnul Carol. Domnul Carol și domnul Hans, puteți să veniți mâine seară la orele 21 să discutăm, să aflăm adevărul, să vă dăm și dumneavoastră un drept la replică, să vorbiți, că în seara asta nu s-a putut, și să aflăm adevărul, că am primit o informație cum că acest domn Marțianu a creat contul de TikTok AMA Studio, dar având parolele și toate logările și toate nebuniile,
ceea ce el spune că n-a avut niciodată acces, dar acum l-a scos Avea acces poliția la afară, a avut și accesul la bani. Putem să discutăm diseară la ora 21. Eu mă simt depășit de situație, pentru că nu cunosc detaliile cu privire la conturi și ce au ei acolo. Discutăm de detaliile dumneavoastră separat, nu sunteți depășit. Este o infracțiune ce se face pe acest cont. Sunt niște lupi și trebuie să aflăm adevărul. Puteți să veniți, domnul Hans? Vă ține brăcinarii, vă ține cureaua să discutăm? Vă ține 7 cai? Dacă vreți să facem mișto, facem mișto și putem să facem orice formă de discuție. Păi și Nu am venit cu mișto, am venit cu argumente împotriva studioului Ama. Spune 7, vrei să ai... Domnul Hans, vă rog frumos, mâine seară la ora 21 vă dau drept la replică. Cum l-am lăsat pe Lucian să vorbească cu Marțianu, vă lăsăm și pe dumneavoastră 2-3 ore să vorbiți, să ne spuneți și părerea dumneavoastră și s-ar putea, prin părerea dumneavoastră, să atrageți oameni care vă susțin sau s-ar putea să vină oameni care o să vă desconspire la ceea ce spuneți dumneavoastră. Sunteți de acord în seara asta, împreună cu Marțianu, dumneavoastră, să veniți la ora 9? În primul rând, ca idee, să țineți minte că AMA a fost și este o echipă. Indiferent chiar dacă acum avem, să zicem, niște divergențe, noi nu avem cum să negăm un istoric. Da, domnule, v-am spus. În al doilea rând, pe mine nu mă interesează Cancanul. Dacă mă interesa Cancanul, mergeam la Capatos sau mergeam la Libertatea sau la... Cancanul să vă bag pula în gură și ție și lui Ama și lui Marțianu. Păi nu. Hai, dă-te în pula mea să o suși, pe tu faci cu mine cum vrei tu. Dați-vă în pula mea de milogi. Eu ți-am zis, tu pe contul meu îmi dai mod, mă, homosexualule. Păi eu sunt mai tare ca Capatos. Bă, mă piși și în pizda lui Capatos. Eu sunt Capatos. Sunt căpățânos. Sunt căpățânos. Sunteți nebuni? Auzi vrăjeală pe ăsta. Bă, bulangiule, 2 ani de zile n-ați investit în Ama niciun ban. Lucian LG a făcut toate sacrificiile. Ăla care a murit a fost prietenul Lucian LG. Au rămas sculele, asta este. Ce pula mea, vroia să luați voi? Voia să luați voi și contul? Și combinațiile și sculele? A trebuit să vândă un om mașina ca să ia Lucian sculele? Nu vă e rușine, mă? Păi ce pula mea, dacă eu îți spun să vii mâine seară să vorbim omenești, acum spui că te scot? Acum te dai victimă? Eu ți-am oferit prioritate 3 ore pe un canal unde bubuie și se uită toată România, plus parchetul, plus procuratura, plus lăutarii, plus hoții, plus peștii, plus curvele. Aici se uită toate masele sociale. Îți ofer posibilitatea să vii mâine seară să vorbim cizelat, frumos, respectos și tu mâine, domnule, dacă vroiam Cancanul, să-ți bag pula în gură, că eu nu sunt pe Cancan. Eu vreau să aflu adevărul. E voie pe de-astea. Și domnul Capato să-și bage pula nevastă ta asta, 7 cai. Da, așa zic eu. Băi, ziua ești la filmări, te-am invitat seara la 11 noaptea, 9 seara, 10 seara. Noi începem după la ora 9, 10 și o ținem până dimineață. Nu, că eu spun și Paștele, mătii, că nu-mi place de tine, ai voce de bulangiu, cred că te fute Marius. E bun la emisiune, poate să spună și el ceva, înțelegi tu, ale noastre, poate să ne spună și noi. Știu, pe da. Dacă tu mai dai pe contul meu odată, mult te fut în gură. Că ăsta vezi că e contul meu, bulangiule, de acum să-mi dai bani. Nu-l copiați pe Vili, bă, ortodox, du-te în pula mea, că Vili mai are de învățat să facă televiziune pe TikTok. Eu chiar fac televiziune pe TikTok. Hai, bă, lasă ce-l bagi tu pe ăla, dă-te în sânge, lasă că e în vacanță. Să-i suși pula și tu și ăla. Să-ți dau la muie, eu, atât. Nu, bă, tu să-i suși pula lui Vili, cu ăla din chat care a scris. Nu, lasă eu muie, îți dau ție. Așa că te iubesc pentru că spui adevărul cu curaj. Și acum o să o invit și eu pe Andreina Savin, dacă are curaj, Andreina Savin, spamați la ea, că am înțeles că în momentul ăsta, domnișoara Andreina Savin a postat pe contul de TikTok al dânsei toate combinațiile și toate măgările pe care le-a făcut sluga de Bamba. Homosexualul de Bamba și... Mamă, de când l-aștept ăla. Mamă, de când l-aștept ăla, futui crejanea, mamă. Domnișoara Andreina Savin,